Proximitatea e nevoia copilului, în principal în primul an, de a fi fizic, conectat, lipit de pielea, asta corpul. Și pentru că ne arată tot știința că în primele 9 luni de zile nu știe că a ieșit din tine. Să înțelegem că e o investiție într-o bună dezvoltare cerebrală. Absolut. Că eu, ca să pot să mă găsesc pe mine, să am granițe, să pot să spun nu mai târziu în viață la chestii la care și părinții mei or să vrea să spun nu, droguri, abuz de un fel sau altul, să pot să pun limite, e important să se dezvolte această contravoință. Uite, nu am învățat din niciun MBA, școală doctorală, facultate, cât am învățat de la propriul meu copil. Și cumva e o călătorie către sine pe care trebuie să o ai și este, nu vreau să pară, evident că fiecare ne găsim sensul și la orice vârstă, însă cred că este una dintre puținele oportunități pe care le avem să ne revizităm atât copilăria, cât și tinerețea, cât și nevoile, dar mai ales aspirațiile. La mine s-a manifestat și într-o depresie postpartum. Apropo de cea mai mare frică și ce ne zgândărea, de departe, dacă m-ai fi întrebat ce-mi doresc să nu-i fac copilului meu, este să nu-l traumatizez. Și aici Gordon Neufeld reinventează piramida lui Maslow spunând că baza este atașamentul, nevoia de conexiune. Nu cum eram învățați, apropo de cărțile de mult uitate, sperăm, sau de fapt nu sunt uitate, în care era vorba despre hrană, adăpost și supraviețuire, efectiv. Am devenit părinte și m-am trezit așa peste noapte sau în ziua în care am plecat de la maternitate, știu că ne uitam unul la altul și am zis, unde plecăm? Unde plecăm? Ce facem? Noi nu știm să creștem un copil. Nu am avut experiența asta. Ce se întâmplă de acum încolo? Dacă vrei să spui acolo în camera 4, este în regulă să-ți ceri scuze copilului tău, să-ți ceri iertare, să-i spui că ai greșit. Este un fundament extrem de sănătos. Pentru că altfel plecăm de la o ipocrizie, că noi nu am greșit și el greșește mereu. Salutare, prieteni! Suntem astăzi la un episod, parte dintr-o serie pe care cred că o așteptați de foarte mult timp. Începem într-un final să vorbim în episoadele Mind Architect focalizat și aplicat despre parenting. Și pentru că eu nu pot să vorbesc la persoana întâi despre asta, am alături de mine niște oameni care fac eforturi foarte frumoase în piața asta educațională din România să ne ajute să înțelegem parenting-ul așa cum ar trebui el să fie înțeles în 2025, fundamentat în teoria atașamentului, fundamentat în psihologia dezvoltării. Îi am alături de mine pe Bogdan și pe Diana Bălan. Mulțumesc că sunteți cu noi. Noi mulțumim. Noi mulțumim. Oamenii ăștia doi fac o treabă foarte faină în sensul că sunt la momentul la care înregistrăm la a doua ediție a unui festival de parenting care probabil e cel mai relevant, cel puțin din perspectivă științifică, pe care eu l-am văzut în România, și anume Parent Ed Fest. Felicitări! Abia aștept să vă ilustrez aici în fața publicului și povestea personală și cum ați ajuns să-l faceți. Sunt oamenii cu ajutorul cărora în acest studio sau în studioul nostru mobil, vom vedea, o să avem ocazia anul ăsta în parteneriat cu Parent Ed Fest și sprijiniți de Lidl și mulțumesc și partenerului nostru comercial că ne ajută să facem asta. O să avem ocazia să vorbim cu Gordon Neufeld, despre care am vorbit o grămadă, cred că avem și niște cărți pe aici care îi aparțin. Este omul pe care Gabor Matel numește persoana care i-a salvat relația cu proprii copii și este probabil cea mai relevantă voce pe zona asta de psihologia dezvoltării, voi fiindu-i studenți. Și totodată, tot în parteneriatul dintre noi, o să avem un episod și cu Daniel Siegel, care este eroul nostru științific. Dacă urmăriți Mind Architect, cred că încă de la episodul 3, când am vorbit despre trepiedul vieții, este o idee de ale lui Daniel Siegel. Vă mulțumesc din inimă pentru ce faceți pentru parenting și cu festivalul și cu episoadele făcute împreună. Și cu acestea fiind spuse, hai să vedem unde erați voi, cum arăta viața voastră în momentul în care ați devenit părinți, ca să înțeleagă oamenii care a fost contextul, sămânța care a dus la construcția Parent Ed Fest. Ladies first. Eu am o bază cumva
care nu are tangență cu psihologia sau cu parenting-ul. La bază am făcut IT și management. Momentul în care am... Managementul cu parenting-ul s-ar putea să, da. nu? Înainte de a deveni părinte, chiar când eram însărcinată, îmi făceam MBA-ul și pe urmă a venit pandemia, am născut, lucram în construcții sau într-un domeniu destul de diferit. Am devenit părinte și m-am trezit așa peste noapte sau în ziua în care am plecat de la maternitate, știu că ne uitam unul la altul și am zis unde plecăm. Eram cu copilul în brațe în fața maternității, avem o poză care ești pe social media și asta ne-am întrebat în lift. Unde plecăm? Ce facem? Noi nu știm să creștem un copil. Nu am avut experiența asta. Ce se întâmplă de acum încolo? A fost un teren cu foarte multe frici și anxietăți pentru mine, pentru că feeding-ul de informații și de așteptări și de presiuni sociale și nu numai îmi creau o presiune și un bagaj în spate care nu-mi dădeau libertatea să fiu cine aș fi putut să fiu. Și după aia încep să cercetez și să caut răspunsuri pentru mine. Că de fapt așa a început povestea. Am încercat să găsesc răspunsuri pentru mine ca mamă, ca femeie, ca și copil, pentru că multe dintre răspunsurile pe care le găsim răspunsul la nevoile pe care le-am avut noi ca și copii. Împărtășind aceste informații cu prieteni, cu oameni din jurul meu, am observat că e o foarte mare nevoie pentru această informație. Ok, de ce să nu încercăm să aducem la scenă deschisă în România, în București, și așa s-a născut Parented Fest ediția 1. Deci din nevoie. Da. Și din preocupare să nu dăm mai departe lucrurile pe care le-am moștenit noi. Da. Să întreb și pe Bogdan, tu în ce ape te scăldai la momentul la care ați ieșit pe ușa maternității? Așa cum spune și Diana, eram în cu totul alte ape, eram într-un râu în care făceam caiac, cu totul altceva și pandemia m-a ajutat foarte mult pentru că fetița noastră e născută în plină pandemie. Ceea ce cumva, știi, ca orice față a monedei, una e nefericită, dar dacă te uiți atent, vezi și partea pozitivă. Eu eram avocat, carierist până se poate, și eu terminam un MBA, făceam din activitatea profesională un ideal, însă odată cu venirea pe lumea copilului, tot universul ăsta s-a schimbat fundamental. În primul rând, cumva, uitându-mă în urmă, pot să spun că am avut norocul, amândoi, să ne găsim în momente compatibile cu cel de a deveni părinți. Și de ce spun asta? Îmi amintesc că în 2-3 luni înainte de a naște, debutase pandemia, fetița noastră născută în mai, noi a trebuit să stăm forțați acasă din martie, că mi-amintesc și acum, 8 martie, 7 martie, cred că s-a impus starea de urgență. Și stăteam pe balcon și discutam, noi doi, eram izolați, nu purtam mască în casă, dar știi cum era perioada respectivă, cum vrem să ne creștem copilul. Ceea ce acum, privind retrospectiv, mi se pare că Dumnezeu ne-a arătat un drum pe care trebuia să mergem, fără ca noi să știm acel drum. Și a creat un context. A creat un context. Pentru că discuțiile noastre, cumva acum, observ că se transpun într-o realitate. Ce mi-amintesc că discutam pe balcon, asta vreau să întreb. Masă, și ce ziceați? Erau dezbateri. Cum vezi copil? Ne povesteam fiecare. Uite, eu am făcut grădiniță, eu am făcut școală, am făcut aia. Cum vezi lucrurile astea pentru copil? Noi amândoi am fost crescuți preponderent de bunici până la o vârstă, cum majoritatea generației noastre a fost, până la o vârstă școlară, să zic. Și ceea ce
ceea ce a rezultat din discuția noastră a fost că ne dorim ca noi să fim cei care ne creștem copiii și să fim prezenți. Evident, cum spunea și Diana, dintr-o nevoie, dintr-o lipsă pe care o resimțeam amândoi la acel moment. Era evident. Adevărul e că multe dintre lucrurile pe care am ajuns să le facem și să le... nu au fost discutate acolo, pentru că universul... A fost o discuție. A fost o discuție, da. Universul maternității, matrescenței și a deveni părinte se descoperă atunci cu adevărat când devii părinte. Multe dintre lucruri poți să... Am fost acel prieten în grupul de prieteni care aveau copii mai mari și îmi cer scuze și acum, care le dădeam sfaturi de parenting înainte să am copil. Dar neștiind cu ce să mănâncă. Da, încă ne sunt prieteni. Da. Salutăm! Mulțumim că ați rămas! Dar mi-am zis că făceau Mai vedem noi. Și acum pot să înțeleg de ce. Adică da, sunt foarte nice, e foarte nice să poți să ai deschiderea, să ai discuții aceste lucruri, aceste teme, să ai perspectiva acestei gândiri. Voi, înainte să deveniți părinți, erați angajați în vreo formă din asta de lucru cu sinele, mergeți la terapie, erați pasionați de subiectul ăsta sau... Pe mine întotdeauna m-a pasionat psihologia, de fapt știința. Eu sunt, I'm a physics person, math person și mi-a plăcut foarte tare zona asta de știință. Deci neuroștiința sau dezvoltarea asta biologică mi-a fost foarte, foarte aproape. Nu specific pe copii, nu am știut zona asta. Dar știam concepte, știam lucruri, însă nu există profesor mai mare pe care poți să-l ai decât un bebeluș de câteva luni, de 1 an de zile, de 2 ani de zile, așa cum te provoacă el în fiecare zi. Pot să confirm. Cel mai bun profesor, dacă ești deschis să absorbi informații, este propriul copil. Eu nu am învățat din niciun MBA, școală doctorală, facultate, cât am învățat de la propriul meu copil. Și cumva e o călătorie către sine pe care trebuie să o ai și este... Nu vreau să pară, evident că fiecare ne găsim sensul și la orice vârstă, însă cred că este una dintre puținele oportunități pe care le avem să ne revizităm atât copilăria, cât și tinerețea, cât și nevoile, dar mai ales aspirațiile. Pentru că noi, la o vârstă fragedă, fiecare dintre noi aveam niște aspirații. Citeam anumite cărți, vedeam anumite filme, aveam niște idealuri. În momentul în care vine un copil, îți faci și o formă de verificare a acestor idealuri. Cât ai realizat din ele și care au fost poate motivele pentru care nu ai putut să le realizezi. Asta e important dintr-un anumit aspect pe care, pe măsură ce copilul crește, îl vei realiza. Respectiv să nu proiectezi asupra lui idealurile pe care tu nu ți le-ai realizat. De multe ori se întâmplă asta. Din păcate. Din păcate, foarte mulți dintre noi proiectăm în copiii noștri nerealizările noastre. Și dacă eu am făcut o facultate, aș vrea că el să facă master. Dacă eu am făcut master, aș vrea să facă doctorat. Vorbesc simplist, evident. Dar ideea este să facă ceva, nu atât pentru el, cât pentru mine, ca părinte. Sunt curios, înțelegându-vă contextul, și mi se pare foarte drăguț că ați purtat discuția asta pe balcon. Mie mi se pare util ca mulți oameni să vorbească despre cum se văd în rolul de părinți și ce își doresc să trăiască în rolul ăla, ce îi sperie, ce îi entuziasmează. Și apropo de asta, voi v-ați întrebat când ați ieșit pe ușa maternității ce facem aici, vietatea asta fără manual. Care erau preocupările sau fricile pentru fiecare dintre voi? Ce vă zgândărea? Cred că grija mea cea mai mare a fost, și aici este cumva background-ul meu de om care crede foarte mult în libertate și în idealuri, să nu-i strivesc spiritul copilului meu de la început. Ideal niciodată, dar aia era preocuparea inițială, pentru că era un zgomot de fundal puternic pe care, chiar dacă pandemia cumva ne-a protejat de zgomotul
În toată intensitatea lui. Exact. Însă, sfaturi vin de la rude, de la prieteni care sunt bine intenționați, dar cumva, știi, sfaturile nesolicitate atunci nu ajutau prea mult în contextul în care noi nu știam cum să schimbăm un bebeluș, cum să dormim cu el, cum să îl hrănim, toate lucrurile astea care sunt de basic. Și în momentul în care am realizat că această presiune a zgomotului vine cu niște direcții mai degrabă de la familia apropiată și cu exemple, uite, tu ai fost așa, ar trebui să faci la fel. Chiar am avut niște cadouri. Vrei să zici? Uite ce bine ai ieșit exact. Și ce bine ai ajuns. Da. Okay. Niște cadouri bine intenționate cu niște cărți care veneau dintr-o epocă apusă. Sperăm. Și cumva când am deschis, mi-amintesc și acum am deschis una din aceste cărți și chiar îmi amintesc că râdeam împreună cu Diana, scria, încerc să reproduc, când bărbatul vine de la serviciu, soția trebuie să facă efortul să se aranjeze un pic, iar copilul să fie, era cuvântul care mi-a rămas în cap, apretat. Adică pregătit pentru ca... Ce carte e asta? Cum zice să... Serios, sunt curios. Adică este ceva ce merită băgat în muzeu parenting. Apoi tatăl poate săruta copilul pe frunte și să-și continue ziua obosit de la serviciu. Mama, adică erau niște lucruri care ne-am dat seama, nu e pentru noi. Adică... Și voi ați primit cartea asta cadou? Da. De la cineva drag? Sau da. Mai multe cărți de tipul ăsta, pentru că fiecare noi avem prieteni care aveau copii un pic mai mari. Familiile noastre de asemenea ne-au crescut pe noi. Adică n-aveam prieteni care aveau bebeluși, că și erau în aceeași vrie ca și noi. Dar cei care trecuseră prin aceste experiențe erau binevoitori. Și uite, așa am făcut eu. Ăsta a fost decalogul pe care eu l-am respectat. Nu faci asta, nu faci asta. Toate lucrurile astea, cumva le-am ascultat, că nici nu aveam cum să nu le ascultăm. Pe de cealaltă parte, stând și uitându-ne unul la celălalt, fără să vorbim prea mult, ne-am dat seama, nu e pentru noi. Și ce facem noi, că alt reper n-avem. Ați simțit amândoi asta, că nu e pentru voi? Da, iar în mine a fost o bătălie atât de mare încât a rezultat, și asta am spus-o, dintr-un punct de vulnerabilitate, la mine s-a manifestat și într-o depresie postpartum. Apropo de cea mai mare frică și ce ne zgândărea, de departe, dacă m-ai fi întrebat ce-mi doresc să nu-i fac copilului meu, este să nu-l traumatizez. Ce anume nu puteam să-ți spun, dar era ideea de a nu traumatiza, pentru că era atâta informație și este atâta informație în jur, care tot așa este binevoitoare de a nu mai duce bagaje transgeneraționale pe copiii noștri, însă nu-ți oferă și lumina vis-a-vis de e ok, îi vom traumatiza sub o formă sau alta. Garantat. That's the truth. Da. Dar ideea de a încerca să nu faci parenting dintr-o frică, ci dintr-o postură de liniște, acceptând condiția umană și existențialistă că ești limitat și vei fi limitat. Tot așa e partea cealaltă a paginii pe care o citea Bogdan din cartea aceea. Îmi spunea că trebuie să alăptez pe întuneric, într-un colț retras, să nu fac contact vizual cu copilul meu. Lucruri care nu stăteau bine cu mine, adică ceva în mine îmi spunea, însă, apropo de instinct, am vorbit puțin despre instinct, pentru mine nu a fost suficient. Îmi spunea că nu e ok, dar nu aveam la mână argumentele, eu fiind o persoană care are nevoie de dovezi, de știință, nu aveam acele informații la mâna mea. Iar având în vedere presiunea, tot ce se spunea în jurul meu, inclusiv de sleep training, pentru că acolo a fost punctul meu de plecare în această călătorie,
ceva nu se alinia cu mine în forumul meu interior. Și atunci am zis, ok, închidem cărțile astea, facem un pic, bâșbim puțin până ne găsim, dar trebuie să găsim și altfel de răspunsuri. Asta mă duce cu gândul la o întrebare. Când am făcut documentarea pentru conversația cu voi, a fost între primele. Și eu trăiesc cu sentimentul ăsta, nefiind încă părinte, dar citind lucruri pe subiect și urmărind conținut online și mergând la conferințe, mi se pare că e foarte multă informație. Sunt foarte multe păreri, din fericire un pic mai luminoase decât astea cu stai într-un colț pe întuneric, nu îl lăsă să facă contact vizual cu tine, adică cartea asta, de exemplu, mi se pare că e aproape anti-parenting. Este cineva a avut înțelepciunea să scrie tot ce nu trebuie să faci. Da. Dar în toată gălăgia și în tot volumul ăsta uriaș de informație, voi cum v-ați orientat către ideile și către specialiștii care au făcut click cu felul în care și voi simțeați că lucrurile ar trebui să se întâmple? Citind, ca să-ți răspund, citind și cumva copilul reușește să te transforme. Se spune că intri într-un rol nou după ce ai un copil, că devii părinte, n-ai fost anterior. Este o chestiune simplă, nu e mare filozofie că așa se întâmplă. Însă, ceva chimic se întâmplă în tine. Pe măsură ce îți dezvolți tu atașamentul față de copil, descoperi niște lucruri care funcționează între tine și el și care cumva te luminează pe tine și vezi în el. Se oglindește lumina ta. Ce vreau să spun este că e și o zonă, Diana este cu partea de știință, dar este o zonă spirituală, dacă vrei, care se dezvoltă. Ce frumos. Cel puțin este experiența mea. Ok. Și pe care am confirmat-o citind anumite studii, lucrări, cărți și așa mai departe. Copilul te învață dacă ești dispus să-l asculți. Evident că noi avem, știi, mi-amintește de un cântec al lui Snow Patrol, cred că se cheamă Racing Cars. Uită, o să traduc, uită tot ce ai fost învățat până nu e prea târziu și ești prea în vârstă să faci asta. Chasing cars. Yeah, chasing cars. Forget what you're told before you get too old. Chestiunea asta e foarte importantă, pentru că nu poți să fii o pagină albă, asta e evident. Ți s-au înmagazinat informații, sfaturi, parenting-ul care se făcea pe vremea respectivă și tu ești un rezultat al unui om căzut din Eden. Pentru că noi când ne naștem, cred eu, avem un potențial mult mai mare decât ceea ce reușim să realizăm. Dar în momentul în care un copil apare, dacă ai cumva binecuvântarea, norocul sau deschiderea să revizitezi tot ce ai fost învățat, sau măcar o parte din componenta asta de relaționare cu un copil, poți să îți dai seama în primul rând, ce ți-a lipsit ție. Și de acolo să înceapă o călătorie spre a nu transmite mai departe ceea ce te-a durut, pe de-o parte. Pe de cealaltă parte, esența cu care eu am rămas, dacă mă întrebi acum, când fetița noastră are 5 ani și băiețelul 2 ani, ceea ce vreau eu să-i transmit, așa într-o frază simplă, este că binele e continuu și răul e accidental, nu invers. În momentul în care tu nu îi răspunzi unui copil, cum spuneam de cartea respectivă, ești învățat să reprimi forma asta de vulnerabilitate emoțională, copilul nu învață decât că el nu e suficient de bun, copilul învață că lumea e rea și viața e grea, ca să citesc dintr-o perioadă anterioară, și cumva reacțiile lui sunt acolo, sunt de supraviețuire și de a face față acestor vicisitudini, dacă vrei. Pentru că viața nu mai e frumoasă. Dacă mama te alăptează pe întuneric, dacă tatăl te pupă pe creștet, cât dormi, și aici o să fac dacă îmi permiți, o să divaghez un pic. Cartea lui Watson, celebra cartea lui Watson, care a apărut în 1928 și care are la bază lucrarea lui de doctorat despre comportamentul
animalelor și pe care le extrapolează copiilor. Într-o perioadă în care lumea venea după un prim război mondial, intram în marea criză, a venit ca mănușă pentru o societate care avea nevoie de oameni activi, industrial vorbind. Și atunci, reperele noastre de a crește copii iubiți, cum din perioada triburilor o făceam, care mama își aloca suficient timp pentru copii, a început să dispară. Acolo cred că e o problemă fundamentală de a privi lucrurile. Un copil, în opinia mea, și asta citind și reușind să asimilez astfel de informații, am ajuns la concluzia că nu există ceva mai important decât dedicarea mea la acel moment să devin un tată. Nu să fiu soțul mamei copiilor mei. Frumos. Ok. Deci la tine introspecție, dorința de a nu da mai departe, la voi e interesant că tu ai avut mai degrabă un unghi spiritual în cum te-ai uitat la asta și acum ajungi la unghiul științific. Mai pragmatic. Mai pragmatic. Ia să vedem. Unde m-a durut cel mai tare, respectiv lipsa de somn, am început o certificare. Mi-am ales un curs de sleep specialist care avea la bază informațiile și cartea lui Gabor Mate și lui Gordon Neufeld. Care carte? Hold on to your kids. Super. Mare recomandare. Care discuta foarte puțin despre copii și cum să-i adormi sau cum să-i pui la somn și mai mult despre părinți, despre sănătatea mentală a părinților și a mamei, a îngrijitorului, cel care are grijă de copil. Vorbea despre neurodivergență, vorbea despre anumite probleme de somn care se pot regăsi sau identifica ușor și dar vorbea și despre așteptările noastre, despre ce este fiziologic normal, biologic la acel moment, despre cum metoda de somn sau metoda de nesomn a copiilor în primele luni și ani de viață este o metodă protectivă lor. Vorbea despre știința din spatele somnului, lucru la care noi nu am avut acces, dacă vrei, științific până la un anumit moment. Am început această certificare. După ce această certificare am simțit nevoia de și mai mult, motiv pentru care m-am înscris la un master în psihologie și neuroștiința sănătății mentale. Unde? La King's College. Și sunt în septembrie anul acesta am dat și dizertația în zona aceasta. Fingers crossed. Mulțumesc. Cumva am simțit nevoie de știință. Simțeam partea spirituală, știam și lectura, dar lectura este făcută, dacă vrei, pentru să fie accesibilă tuturor. Eu aveam nevoie de facts. Data. De numbers. Ce frumos și interesant, ce diferit de obicei e invers în cuplu, dar la voi așa pare că au mers lucrurile. Eu până în momentul ăsta al episodului, ce mi se pare foarte frumos e că voi ați fost și sunteți părinți pe care i-a preocupat chestia asta. Eu aud foarte frecvent în jurul meu, în rândul părinților pe care am aproape, ideea că, eu am fost crescut cum am fost, am ieșit ok, o să fac și eu la fel. Am chiar un prieten apropiat care îmi vine în minte, care a zis, când sunt plecat, îl dau bunicilor și eu am fost crescut la fel. Și, într-adevăr, noi filozofic așa în parenting venim dintr-o lume în care indicatorii de performanță erau să respire, să mănânce și cam asta e. Și dacă nu plânge, vedeam asta ca un plus. Bun, voi ați descoperit lumea asta foarte faină și mi se pare și mișto că ați ajuns repede la Gordon și la Gabor, ulterior Daniel Siegel.
care sunt oameni cumva foarte grei în domeniul ăsta, foarte relevanți, cu foarte multă cercetare în spate, de la Gabor, care e medic, la Gordon, care e psiholog cel mai relevant, cel mai titrat în dezvoltarea asta psihologică a copiilor, psihologia dezvoltării, Daniel Siegel, care are și pălăria de psihiatru și de psihoterapeut și de neurocercetător. Și acum, ați văzut lumina, ați intrat prin acest portal, mai pe calea spirituală, mai pe calea cu nevoie de date. Care au fost ideile pe care le-ați descoperit, care au făcut cea mai mare diferență pentru voi, pe care v-ați dorit să le știe toți părinții? Așa, știu că e provocator ce vă cer și că ați putea vorbi săptămâni, nu o oră, dar sunt curios care au fost astea, unde, mamă, da, nene, asta era. Deși am avut acces la aceleași, aici e frumusețea, complementarității, dacă vrei, deși am citit aceleași lecturi, cumva, din discuțiile noastre anterioare, am avut trigger-uri diferite și click-uri diferite. Pentru mine, pe lângă Neufeld, Siegel și Mate, pe care am citit cu mare drag, la mine a avut un impact puternic și cartea lui Dr. Shefali, care se numește, în traducerea noastră, Cartea unei familii fericite. Okay. Între timp au mai apărut mai multe cărți. Ideea de bază pe care am regăsit-o la toți, dar spusă mult mai direct de ea, a fost că parenting-ul nu e despre copil. Asta a fost ceea ce cumva m-a responsabilizat. Pentru că în măsura în care consideri că bebelușul tău, mai târziu copilul tău, este un lut sau este o rocă prețioasă pe care tu o sculptezi după cum vrei tu, te pune într-o postură falsă, în care premiza e falsă, evident că și rezultatul va fi unul greșit. Plecând de la asimilarea ideii că parenting-ul e despre mine, mai mult decât despre copilul meu, a început lucrul adevărat cu mine. Okay. Să înțeleg de ce am eu așteptările ca un copil să doarmă, de exemplu. Evident, știu de ce le am, pentru că nevoia mea de somn e una fundamentală și știm prea bine că funcționarea noastră, în funcționarea noastră ca oameni, somnul e esențial. Însă, ceea ce ni se livra ca și informație de mainstream, de bază, era faceți ceva cu copilul, să doarmă. Cum? Îl închideți în cameră unei, alții stați lângă el până adorme, dar nu-i răspundeți, nu-l priviți în ochi. Lucruri de tipul ăsta care cumva sunau fals în mine, pentru că mă gândeam, ok, dacă e despre mine parenting-ul, de ce să impun niște consecințe? Nici nu sunt consecințe, sunt pedepse absolute față de un bebeluș care are doar nevoie de skin to skin, de a fi mângâiat, de a fi iubit. Să impun niște restricții la o nevoie funciară, fundamentală. Și aici Gordon Neufeld reinventează piramida lui Maslow spunând că baza este atașamentul. Nevoia de conexiune. Nu cum eram învățați, apropo de cărțile de mult uitate, sperăm, sau de fapt nu sunt uitate, în care era vorba despre hrană, adăpost și supraviețuire efectivă. Deci, prima idee importantă pentru tine a fost conștientizarea asta că parenting-ul nu e despre copil, e despre părinte și lucrul lui cu sinele. Piramida lui Maslow actualizată, că la baza ei și din lucrarea lui Gordon și din, în general, ce înțelegem acum despre funcționarea sistemului nervos, conexiunea e nevoia primordială, atașamentul securizant. Ideea masivă pentru mine în modul de operare, relație părinte-copil a fost a înțelege dezvoltarea biologică a creierului, dacă vrei. Așa, ia. Îmi place această temă. Faptul că cortexul prefrontal este absolut stins la o scanare de RMN a unui bebeluș,
până la o vârstă foarte înaintată și că această integrare nu se face decât și nu este un dat natural, se face cu sprijin, se face cu acea coreglare, dacă vrei, între părinte și copil, se face necesită timp. Deci știm acum că dezvoltarea aceasta și it's not final a cortexului prefrontal se stabilizează în jurul vârstei de 25 de ani. Noi, ca societate, avem așteptarea de la un copil de 7 ani, nu mai zic de la de 2 sau de 3 care se tăvălește pe jos, să poată să-și managerească impulsurile. Pentru mine, odată ce am înțeles aceste lucruri, nu mai am așteptarea. Nu mai am surpriza că atunci când îi impun, dacă vrei, o limită copilului meu. Nu se mai poate asta să facem sau să mâncăm asta sau whatever. El când se tăvălește pe jos, nu mai văd, în primul rând nu mai iau personal, pentru că știu că nu e un răspuns la ceea ce am făcut eu sau către mine, ci este o reacție a lui, un simptom a ceea ce simte, ce se petrece în corpul lui și care, în primul rând, este naturală, în al doilea rând, de așteptat și în al treilea rând, dacă înțeleg aceasta și am această așteptare, mă pot instructa la rândul meu cum să gestionez acea situație. Învățând aceste lucruri, de la, în special, neuroștiință și aici, ca profesor pe Dr. Siegel, înțeleg cum să protejez relația. Relația care este fundamentală dezvoltării emoționale unui copil, dar și a unui adult, pe care o ne arată Gordon, că este Gordon Neufeld atât de importantă în ecuația vieții, în dezvoltarea noastră și procesul de maturizare care poate fi stopat. Pentru mine, am și spus că dictonul Parent-Ed Fest este empowering families. It's empowering people. Pentru că odată ce ai informația pentru mine este putere, este cunoaștere și atunci știi cum să te pregătești, ai cum să te aranjezi, cum să managerești situații cu un copil care este vulnerabil. De ce este vulnerabil? Pentru că tu ai toată autoritatea, toată puterea în fața lui, iar el are toată nevoia de tine. Iar pe mine, informația asta ca părinte m-a pus în situația de a fi răspunsul copilului meu. Deci, să sintetizez ce am înțeles eu. Înțeleg așa, că pentru tine ce a făcut diferența a fost să înțelegi efectiv dezvoltarea asta fizică a sistemului nervos și anume că avem bucăți mari din el care se maturizează târziu, specific cortexul prefrontal, care participă la toate funcțiile astea foarte importante, de la autoreglare, control al impulsurilor, integrat informație din regiuni diferite, empatie, capacitatea de a te pune în pielea altcuiva. Deci ce ne face pe noi, oameni mari, să dezvoltă, să maturizează până spre 25 de ani. Mie ideea asta, când am citit-o prima dată și am înțeles-o prima dată, cred că tot în ceva cărțile lui Daniel Siegel, mi s-a părut că ar fi grozav și sper într-o bună zi să se întâmple asta în România, când pleci din maternitate, să pleci cu o cărticică în care să spună asta. Vezi că dacă țipă, nu e că nu vrea să autoregleze singur sau că n-ar vrea să îi fie bine, ci că nu poate. Doarmă. Asta, da? Care e o chestie, dacă mai mulți oameni sau dacă oamenii care ne privesc ar rămâne și doar cu ideea asta, băi, când ești mic, e că nu poți din perspectivă hardware, nu te ajută aparatura, nu e că nu vrei, că ai o personalitate de nu știu ce fel, că ești un copil cu o personalitate puternică sau un copil docil. Numai asta mi se pare că ar ajuta mult în a avea copilării mai puțin traumatizante. Apoi, ce am mai înțeles că a contat a fost ideea asta că rolul părintelui, rolul fundamental al părintelui în relație, asta ați avut în comun amândoi, că ați înțeles că e despre relație mai mult decât despre sarcină. Parenting-ul e un tip de relație, nu e o abilitate sau un task. Este ăsta de a ajuta sistemul nervos al copilului în acești primi ani critici pentru dezvoltare să aibă un partener care e capabil de autoreglare, care are cortexul maturizat,
și împreună cu părintele e ca un fel de sprijin în procesul de maturizare cerebrală și psihologică a copilului. Acum, voi devenind discipoli la propriu și la figurat, și ai lui Gordon și ai lui Daniel Siegel, vreau să vă întreb, pentru părinții care ne privesc, care sunt nevoile astea fundamentale pe care ați descoperit că toți copiii le au, și din practică și din teorie, cu invitația de a ni le lista, pentru că noi de multe ori ne gândim la toate nebuniile posibile. Trebuie să fie și așa, și așa, și așa, și așa, trebuie să adresezi și aia, și aia, și aia. Care sunt alea care contează cel mai mult, pe care dacă le faci bine, fundația este bine construită și adversitatea care vine după e dusă de o fundație solidă? O să rămân în zona asta de relație, pentru că nevoia emoțională, așa cum vorbeam de piramida lui Maslow, rămâne baza întregii creșteri. Din punct de vedere al lui Dr. Neufeld, el spune, spre exemplu, știi zicalea celor 7 ani de acasă. Cumva e un sâmbăr de adevăr acolo în tot ce înseamnă psihologia dezvoltării. Există 6 stadii cum se atașează un copil și cum se dezvoltă relația între părinte și copil. Hai să le vedem. Începem cu proximitatea fizică. Exact, în 0-1 ani. După aceea avem prin imitare. Deci, ca să fie clar pentru oameni, ne luăm pe rând. Proximitatea e nevoia copilului, în principal în primul an, de a fi fizic, conectat, lipit de pielea corpului. Asta și pentru că ne arată tot știința că în primele 9 luni de zile nu știe că a ieșit din tine. Deci, procesul sau complexul separării, da, este are un delay pentru copil. Iar acele, până începe să simtă separarea, trebuie să poată să susțină, părintele trebuie să poată să susțină și să vină în întâmpinarea copilului. Bun. Proximitate fizică. Proximitate fizică. Următorul. Este prin imitare. Vârsta aici o știm? 1-2 ani. Sunt... Mereu +1? Cam +1. Da. Ok. Imitare. Bun. Asta în ce constă? Copilul începe să imite. Vrea să fie ca mami sau ca tati, în funcție de cine este atașamentul primar. Pentru că, de obicei, copilul are nevoie de un atașament sigur și primar. Însă el poate avea mai multe atașamente și se ne spune tot așa știința, cu câte mai multe atașamente sigure, cu atât mai stabil copilul. Pentru că este vorba de ca o casă, o fundație. Cu cât are mai mulți piloni, cu atât e mai stabilă. Cu cât este într-unul singur, poate să fie ancorat bine. Dar dacă, Doamne ferește, se întâmplă ceva cu acea figură de atașament, poate fi vulnerabil. O să vreau să revenim un pic aici mai târziu. Hai să terminăm cu stadiile. Deci avem proximitate fizică. Cu cât e mai micuț, cu atât e mai importantă apropierea fizică. După aia vorbim despre imitare, ca formă de atașament în care încep să copiez din ce face mama, tata sau cine-i figura mea centrală de atașament. Apoi... După aceea, un moment interesant este divorțul de părinți, respectiv puțin antiteza de a încerca să mă dezvolt în afara imitării și de multe ori a încerca să fac contra ceea ce văd sau am trăit până acum pentru a mă regăsi pe sine. Deci aici apare contravoința pe la 2-3 ani, counter-will-ul ăsta, în care... Și asta mi se pare util să clarificăm pentru părinți, că ce ne arată știința e că în momentul ăsta când încep să nu mai vreau, lasă-mă în pace, fac cum vreau eu, și așa mai departe, e un mijloc prin care eu-ul meu, prin care psihicul meu începe să-și formeze ușurel niște granițe, începe să apară o primă iterație de diferențiere față de părinte și ăsta e un lucru bun. Minunat. Oricât de enervant ar fi. E foarte bun. Eu am avut o mare problemă în chestiunea asta de a-mi lăsa primul copil, acum la al doilea zic că fac un pic mai bine, la primul copil să fac anumite lucruri care pentru mine reprezentau pericol. Ok. Adică
nu știu, dacă voia să închidă singură ușa, și exista riscul să-și prindă degețelele, dar mereu îmi spunea, eu vreau să fac asta, nu vreau să mă ajuți tu. Și am avut o greutate a înțelege, am înțeles. E foarte important să lași copilul să spună nu, pentru că am citit undeva o chestiune care un pic m-a șocat, dar după aceea mi-am dat seama cât de reală e. Mai întâi trebuie să înveți să spui nu, pentru a putea ști când să spui da. Ceea ce e esențial pentru un copil mic și nu e nimic în neregulă în a spune și nu. deci etapa asta de divorț față de părinți sau de formarea contravoinței e de încurajat și de susținut, apropo de ce împărtășiți, și pentru părinții care trăiesc dificultăți în momentele astea, că sunt și oameni cu un cortex prefrontal solicitat. Înțelegem perfect. Să înțelegem că e o investiție într-o bună dezvoltare cerebrală. Absolut. Că eu, ca să pot să mă găsesc pe mine, să am granițe, să pot să spun nu mai târziu în viață la chestii la care și părinții mei or să vrea să spun nu, droguri, abuz de un fel sau altul, să pot să pun limite, e important să se dezvolte această contravoință 2-3 ani. Da? Deci pe la 2-3 începe să apară un prim pas și mai apare odată în pubertate și adolescență with a vengeance. Exact, și cu lipsa noastră de control. Că de fapt acolo devine... Acolo mergem noi la terapie. Asta. De ce am menționat, deși nu e una din fazele de atașament, de dezvoltare a atașamentului, pentru că este în strânsă conexiune cu următoarea etapă de atașament, respectiv apartenența. Copilul vrea să știe că încă face parte din acel rol de copil în ciuda faptului, comportamentului lui de, așa cum noi o înțelegem, de sfidare. De răzvrătire, de sfidare. Deci Do you still love me? Este întrebarea pe care copilul și-o pune. Se uită la tine în ochii tăi, pune mâna pe pahar, l-aruncă de pe masă, se sparge și se uită în continuare la tine. Ce interpretăm noi? A vrut să mă... Asta interpretăm. Dar am trăit-o acum câteva zile cu o farfurioară pe canapea. Era ceva de genul... Și se uita la noi. Fetița sau fiul? Fetița. Și a fost întrebarea, se vedea pe interior. Încă mă mai iubești? Okay. Sunt ok așa cum sunt în ochii tăi? Ca să nu fim ipocriți, e o învățare continuă și e un lucru continuu cu noi. În urmă cu cu un an sau 2, când avea 3 sau 4 ani și putea să facă un lucru de genul ăsta, mai e un lucru important. Aceste stadii, la un moment dat, se întrepătrund. Adică nu sunt foarte rigide, să nu se îngrijoreze cineva dacă un copil are counterul la 5 ani o problemă sau are nevoie de proximitate. Pentru că e un continuu. Exact. În urmă cu ceva timp am fi reacționat, pentru că te uiți la mine și arunci paharul și se sparge, este evident că se sparge. Însă ce am înțeles este că și ceea ce pentru mine a adus foarte multă liniște este că atunci când face cel mai reprobabil lucru pe care l-ar putea face un copil de 3, 4, 5 ani, eu mă străduiesc să-i livrez iubire. Adică să cobor la nivelul ei și să-i spun: indiferent ce vei face pe lumea asta, voi fi aici și te voi iubi. Asta e foarte important. Și noi avem o chestie inițiată de Diana, o discuție din timp în timp, aproape săptămânală, în care o întrebăm: ce ar trebui să faci tu pentru ca mama și tata să nu te mai iubească? Și spune: nimic. Pentru că orice pe lumea asta ar face, noi vom fi acolo. Măcar și la nivel de discurs. Pentru că adevărul este că vor fi lucruri pe care le vom face. Suficient de tare ca părinte, ca să vorbim în lumea reală. Și ei le văd. Așa. Și îmi place că am ajuns la un nivel cu fetița noastră, având și acum cuvintele la ea, în care reușește să spună: te văd că te-ai supărat pe mine. Și nu mai poți masca. Că înainte și treceai mai departe. Adevărul că de fapt nu le maschezi niciodată, că energia se simte la copilul. Dar e un bun reminder și pentru noi ca părinți
și pentru ei, măcar la nivel verbal, pentru că în intenție, de fapt în fapt, în intenție rămâne, să zicem, mereu curată, însă în fapte vom face și acele greșeli față de copiii noștri. Semnificația cât de mult însemn pentru tine? Testez atașamentul așa. Și voi cum ați trăit asta cu ai voștri? E o cerere perpetuă de iubire, de atenție. Mă vezi, mă auzi, sunt aici, sunt pentru tine, scrii la laptop, te văd că faci ceva în care îți ia atenția de la mine, încerc și vin și trag de tine. Și ne gândim sau ne simțim copilul nostru are o problemă, că poate are nevoie de prea multă atenție sau e răsfățat că i s-a acordat prea multă atenție. Ce bine că aduce asta în discuție. Dar are nevoie să știe măcar atunci că este cel mai important element din viața ta și cu care sunt de acord să-l dăm. E perioada în care a fi narcisic e în regulă. E cam singura perioadă. După aia ar trebui să umblă un pic la smerenie, dar acum e bine. E bine să conteze, pentru că universul e reprezentat de el la acea vârstă. Universul copilului. Exact. E o dualitate aici. Pe de o parte, universul este rezumat la sine, la el însuși, pe de cealaltă parte, componenta dacă vrei, divină, fără să fiu blasfemic, e părintele. Pentru el, părintele este un zeu. Da. Și atunci răspunsul tău, știi, e enorm. Ai un Dumnezeu care pedepsește sau un Dumnezeu care iubește. Și aici cred că mai e important, apropo de semnificație, în momentul în care se întâmplă ceva negativ, chiar și în relația părinte-copil, dar și părinte-părinte, pentru că cel mic nu-și dă seama sau el trăiește sub impresia că este centrul universului tău și în general. Însă când este ceva nefericit, să zicem o discuție între un conflict, o problemă profesională, și o ia asupra lui ca și vinovăție. Și asta e important să clarificăm atât cât putem copilului, pentru că se vor întâmpla discuții mai aprinse sau nu, o impulsivitate a părintelui care nu are legătură. Sau o răceală care nu are legătură cu copilul. Dar trebuie explicat și trebuie arătat copilului că poate părintele face parte și dintr-un alt univers, dar care nu este vina lui, at the end of the day. Am avut un astfel de caz în care m-am dus și i-am explicat fetiței noastre, uite, poate e o perioadă mai stresantă pentru mami și tati, uite, avem câte ceva de făcut, suntem mai organizăm festivalul ăsta. Aici să știi că noi am adoptat altfel, știi că unii separă foarte mult lucrurile. Noi o luăm în activitățile chiar ieri am avut o vizită la aulă și unde va avea loc festivalul și a fost pe scenă, a văzut ce se întâmplă, adică o integrăm în toate astea pentru a vedea până la urmă viața așa cum e ea. Ce mi se pare relevant din ce povestiți e ideea asta că la momentul ăsta și creierul și psihicul sunt suficient de subdezvoltate încât eu nu prea pot să înțeleg lucruri diferite de nevoile mele. Eu sunt centrul universului, eu copilul. Și atunci mesajul care m-aș bucura mult să rămână părinții care ne privesc e ăsta că în perioada asta e foarte importantă reasigurarea și verbală, dar și afectivă, fizică, luat în brațe, mângâiat, contactul Absolut. Fizic, că la momentul ăsta înțelege mult mai mult din contact și din interacțiune și din energie decât strict din cuvinte. Cuvintele sunt work in progress. La momentul ăsta, ca eu să pot să pricep că, ok, ai o zi proastă, dar tot mă iubești. Mă iubești și nu este vina mea. Și nu e vina mea ce trăiești tu sau ce nu trăiești tu, distanța pe care poate o ai. Uite, eu mi-aduc aminte când eram mic și se certau ai mei, că strategia la erau mai întâi țipau și după aia nu mai vorbeau. Era războiul rece. Minunat. Care băga o super stare de tensiune în momentele alea de conflict și era foarte liniștitor când trăiam contact fizic, când eram luat în brațe, mângâiat, nu aveau cuvintele să spună nu e vina ta, asta e update-ul din 2025.
că ajutau și astea. Dar oare de câte ori ne-am regăsit în poziția de a încerca să-i facem fericiți înapoi? Pentru că eu am și observat asta la fetița mea și am spus, sunt ok. Nu e responsabilitatea. Nu e responsabilitatea Ce ta. frumos. O văd, am o surpriză pentru tine. Vreau să-ți fac ceva, Nu trebuie. Și manifestările astea mai pot să ia câteodată forma faptului că încerc să n-am nevoi ca să nu te încarc mai mult. Absolut. Încerc să devin invizibil. Adică nu e, pentru părinții care ne privesc, nu e doar prin ce o să facă, e și prin ce încearcă să nu facă. Ca să nu deranjeze, să nu solicite mai mult. Bun, mă întorc la etape. Da. Deci am vorbit proximitate, imitare sau asemănare, am vorbit apartenență, am vorbit semnificație. Next. Iubire. Așa se numește, love. Plenar, însă Gordon Neufeld are o definiție diferită a iubirii. Așa cum se poate traduce că totuși există o barieră de limbaj între engleză și el lucrează foarte mult și cu etimologia cuvintelor, apropo de disciplină și așa mai departe. Cumva și-au pierdut sensul de-a lungul anilor de societate și de făcut, chiar și consecințele sunt. Da, asta e un alt subiect. Iubirea față de copil, în contextul ăsta, este acele activități, acele dedicări copilului pentru a arăta all of the above. Faptul că te iei din acele momente, din ce faci tu, îți rupi din cine ești tu și dedici copilului tău. Dar asta uitându-te, bineînțeles, la nevoile copilului tău. Pentru că aici intervine și o parte de temperament, personalitate care ușor începe să se dezvolte și fiecare copil are un alt limbaj de iubire, dacă vrei. Pentru un copil, văd deja distincția între cei doi copii ai mei. Așa, Dacă mă joc fotbal cu băiețelul meu, se simte iubit. Dacă mă joc sau gătesc cu fetița mea sau mă joc cu păpușile sau dau unicornii cu fetița mea, se simte iubită. Au nevoi diferite și se văd. Dacă ideea de a face egal între doi copii mi se pare riscantă. Când zici egal, te referi identic la doi copii. Da. Că egal poate să însemne sta o oră cu tine, care, și asta în funcție de câtă nevoie de prezență fizică sau de atenție are, poate să difere, dar ce înțeleg eu că e important în etapa asta de iubire sau de dedicare a părintelui către copil e să se dedice în felul în care are copilul nevoie. Părintele să observe, tu ești mai motric, ție îți place să te miști mai mult cu tine, felul în care poți să-ți arăt iubire mișcându-mă cu tine. Ție îți place să stai lipită pe piele sau ție îți place mai mult să, stai lângă mine când gătesc și să mă ajuți la gătit. Și să construim ceva împreună. Exact. Ok. Apropo și de nevoi diferite, având în vedere și etapa de dezvoltare în procesul de maturizare, dar și de, dacă vrei, neurologic, nevoile pot fi diferite de la o săptămână la alta. Știm că sunt acele salturi. Exact, salturi mentale, în care ele, acum se spune că sunt până la adolescență și chiar și adulți fiind, avem astfel de salturi. Însă se poate ca dacă cel mic să se afle într-un salt mental, automat nevoia, iar la noi se vede, se aude mult mai des în casă mama, de departe, adică are o nevoie mult mai cruntă de mine decât anterior. De multe ori intrăm într-un semn de întrebare și, dimpotrivă, încercăm să dezlipim mai mult copilul de noi atunci când el încearcă să tragă. Iar efectul este că se agață și au nevoie și mai tare. Deci, când au loc salturile, ce ați observat voi la ei voștri e că vă solicită mai mult, solicită îngrijitorul principal mai mult. Da. Ok, și recomandarea e să fii disponibil, mai ales în etapele astea. Sunt etape.
durează o săptămână, 2 și le poți vedea, le poți măsura. Acum există și diverse... Și aplicații am văzut că sunt mental nu sunt întotdeauna precise, dar e bună ca și informație. Iar ultima etapă este cea de... Mie mi se pare mult mai... Deși este tradus altfel în carte, eu îi spun intimitate psihologică. Frumos. Pentru că este la un nivel mult mai subliminal mesajul. Este vorba dacă copilul începe să-și împărtășească gândirile, secretele, trăirile. Și trebuie să fie acceptat cu tot ce este el, fără să se simtă judecat, respins, corectat, chiar și în cele mai, între ghilimele, acele negre gânduri, trăiri și așa mai departe. Vorbeam cu un psihoterapeut pe subiectul ăsta și era o întrebare: ce faci dacă un copil, indiferent de vârstă, îți împărtășește un gând extrem de macabru, că, spre exemplu, vrea să se sinucidă. Și răspunsul și al acelui psihoterapeut, dar și al studiilor pe care noi le accesăm, este să le iei în serios. Ideea asta că e mic și nu știe ce zice e foarte periculoasă, pentru că ei au acces și prin prisma tehnologiei, că e inevitabil și probabil că o să ajungem și la subiectul ăsta la un moment dat, la anumite elemente care nu sunt întotdeauna în controlul nostru. Plus accesul lor în forme de educație diverse pe care le au și în funcție de vârste, unde pot vedea niște lucruri care pot părea interesante. Nu le pot conștienti, nu pot înțelege ce înseamnă poate acel lucru. Dar și sunt cazuri, din păcate, unde părinții nu au luat în serios astfel de lucruri și au aplicat metode vechi despre care vorbeam. Du-te în camera ta, lasă-mă cu prostiile, cum să spui așa ceva, niciodată. Nu. Și e o chestiune extrem de importantă, trecem un pic la o chestiune poate mai profundă, relația copilului cu moartea. După 4 ani, studiile sunt diferite, dar în jurul vârstei de 4 ani conștientizează chestiunea asta. Și de obicei se întâmplă să existe o rudă mai în vârstă, un prieten, cine care... Un animăluț, un porumbel, exact. Astea în jurul și lor. el înțelege că acea persoană dispare. Primul lui gând este dacă dispare figura de atașament. Și aici mama. Eu mi-amintesc când eram mic că una dintre rugăciunile pe care le spuneam seara viza asta. Să nu se întâmple ceva cu... Adică era o chestiune... Pentru că, cum ați zis mai devreme, mama, respectiv figura centrală de atașament, e Dumnezeu pentru tine când ești copil. Dacă figura aia dispare, tu dispari. Și tu înveți cum să te raportezi la lume. Pentru că noi suntem, și înțeleg asta, online este plin de replici de tipul: mai lăsați-mă cu acest nou tip de parenting, că generații întregi au crescut și au... Primul că e informație falsă. Modalitatea în care oamenii cresc copii, raportat la apariția școlii, a creșelor și a altor forme, e foarte nou. Adică noi avem ani în urmă, mii de ani în care nu așa erau crescuți copiii. Noi avem impresia că s-a născut chestiunea asta dintotdeauna, dar nu este așa. Și, Bogdan, dincolo de faptul că nu e așa dintotdeauna, ce mai simt să zic aici care duce lucrurile la alt nivel de complexitate, de la tehnologie și social media, unde e și cartea asta lui Jonathan Haidt, O generație în pericol, tradusă în română, sau The Anxious Generation în engleză. Acolo vedem că genul ăsta de interacțiune n-a mai existat niciodată în istorie. Și eu aș mai aduce un argument dincolo de complexitatea lumii în care trăim acum și de deconectare, de părinți surmenați, sureșcitați, care muncesc 2 joburi full-time în paralel ca să aibă din ce trăi, când în trecut un singur părinte, dacă muncea, putea să țină toată familia. Smartphone-uri și social media, droguri care sunt mult mai disponibile, dezintegrarea comunităților, că trăim în blocuri unde nu ne știm vecinii, nu avem niciun fel de conexiune, când în trecut eram în așezări mult mai mici. E foarte mult de vorbit aici și multă cercetare, dar argumentul pe care eu l-am pentru oamenii care zic: bă, am crescut atâtea generații altfel și ce mă luați cu parenting-ul ăsta, e să ne uităm și cât de bine erau generațiile alea.
Pentru că sunt generații întregi de oameni super reprimați emoțional care se îmbolnăveau fizic de diferite boli și nu știam de unde vin, de la atâta represie. Relații de cuplu în care oamenii rămâneau pentru că erau obligați de felul în care funcționa lumea social. Să rămână. Da? Nu puteam să divorțez când nu mai aveam ce să mănânc, sau nu aveam drepturi, sau nu aveam casă. Deci, mie mi se pare și încă o dată, mega felicitări pentru ce faceți. Vreau de mai multe ori parcursul episodului să le zic oamenilor, Parent Ed Fest nu e momentul sponsorului, este o super invitație pentru toți părinții care cred în parenting-ul ăsta fundamentat științific, în teoria atașamentului, în psihologia dezvoltării, în experții de la care voi învățați. Mergeți acolo, pentru că suntem în momentul ăsta privilegiat când informația asta e disponibilă. Uite, în contexte ca asta, e disponibilă și gratis pentru publicul larg și în română și aduceți oameni la care biletul costă mii, zeci de mii de euro să reușești să te formezi cu ei, îi aduceți în România cum sunt Gordon Neufeld, cum este Daniel Siegel, cum e Dr. Șefali, cum sunt și alții și un super privilegiu că informația asta e disponibilă. Mi se pare că suntem foarte norocoși că trăim acum când, băi, se poate. Părinții noștri n-aveau opțiunea să acceseze lucrurile astea. Erau cărțile de care vorbeai, care erau cărțile de anti-parenting. Apropo de studii, 2007, primul RMN făcut și studiul longitudinal de la King's, făcut pe funcționarea creierului unui bebeluș, nu pentru diagnosticare, ci doar pentru a înțelege. 2007, zici. 2007. Un studiu care începe în uter și se duce până în primii 4 ani de viață. BIBS. Nu sunt 20 de ani. Nu știu câte generații sau câți părinți au accesat această informație, pentru că noi avem impresia că parenting-ul pe care îl facem sau s-a făcut până acum este ancorat în știință. Însă, de fapt, psihologia care a fost conducătoare, psihologia asta comportamentalistă. Skinner. Exact. E ancorată în filtre personale, contexte sociale și mie mi-a plăcut foarte tare diferența dintre întrebarea fundamentală care și-o pune psihologia dezvoltării versus psihologia comportamentalistă. Dacă psihologia dezvoltării se întreabă cum pot face acest individ să-și atingă potențialul maxim, psihologia dezvoltării se întreabă, comportamentalistă se întreabă cum poți să integrezi cel mai bine acest individ în societate. Au dorințe diferite. Iar integrarea lui în societate, ceea ce am și făcut până acum, pentru că tot ce exact, este o constrângere, o ștergere a personalității, este o uniformizare patului Procus. Ce frumos! Asta era. Așa. Da. Patului Procus din mitologie, nu din caracterul Camil Petrescu. Da. Și pentru mine a fost revealing acest punct pe care l-a pus chiar într-un curs Gordon, în care a fost wow pentru mine. Pentru că întotdeauna noi, dacă ne uităm la tacticile de parenting în acele cărți, este de cum integrăm, chiar și școala, grădinița, cum integrăm copilul în societate. La ce cost nu ne întrebăm, apropo de personal. Dar niciodată nu ne uităm să vedem cum e individul ăsta și ce poate scoate el cel mai bine din sine. Pentru că adevărul este că societatea este mult mai bine cu mai mulți indivizi bine cu sine decât a lucra la societate. Pentru că societatea nu există. Societatea e o sumă de indivizi. Da, aici este o dezbatere filozofică veche despre chestiunea asta. Pentru că de multe, uite, e o replică pe care am auzit-o des în social media, dar nu numai, am auzit-o și noi în plan personal. A mai crescut lumea copii? Doar generația asta face și drege. Ori, realitatea este că fiecare copil, în opinia mea, ar trebui să fie crescut unic. Într-un mod unic, apropo de psihologia dezvoltării, pentru că fiecare are un potențial. Poate, mie mi-a plăcut foarte tare fotbalul, de exemplu, dar n-am putut pentru că
structura în care eram integrat cerea de la mine performanță academică. Ori, chestiunea asta, eu nu voi ști niciodată ce potențial am irosit sau am avut. Cred că fiecare individ care își atinge potențialul are un beneficiu inclusiv pentru societate. Știi? Adică ce vrem? O societate uniformizată de tip autoritar sau vrem o societate în care indivizii creează punându-și acolo cele mai bune aptitudini? Aici e problema. Și aici o resursă pe care simt să o recomand oamenilor e și discursul lui Ken Robinson. Dacă nu l-ați văzut, e un discurs din 2006 al lui Sir Ken Robinson. Noi am făcut trimitere la el într-un proiect pe care l-am lansat recent de orientare vocațională, care cumva fix asta zice, că școlile, apropo de nu doar familia, ci și școala te invită la a intra în cutiuțe, la a deveni conform cu așteptările și normele sociale, lucru care, mă rog, are și o doză de utilitate, să înțelegi regulile societății din care faci parte, dar noi o ducem la alt nivel în care evaluăm pe toată lumea la fel, copiii sunt în clase în baza datei de fabricație, exact ca la fabrică, unde poți să ai un copil de 7 ani care are abilități ca unul de 11 ani la o materie și ca unul de 5 ani la altă materie sau la alt subiect. Deci, Do School Skill Creativity este recomandarea de extra resursă. Acum, mă întorc la parenting, mă întorc la experiența voastră. Noi am povestit până acum, recapitulez așa, că v-ați prins că parenting-ul este despre relație, nu despre skill-uri. Ați descoperit oameni în care ați avut încredere, care au și pedigree științific și sunt și părinți. Gordon Neufeld, chiar ziceați voi 5 copii și 15 nepoți sau 13 nepoți. Daniel Siegel, la rândul lui, mai multe cărți povestește despre proprii copii. Ați început să studiați cu ei și am notat deja multe idei valoroase, de la ideea că parenting-ul e despre cum lucrează părintele cu el, ce ne împărtăși Bogdan, la dezvoltarea cerebrală și să înțelegem etapele astea și în maturizare cerebrală, dar și în etape de atașament și mulțumesc că am trecut prin ele. Vreau să vă mai întreb, gândindu-ne la oamenii care ne privesc. Suntem în momentul în care suntem, avem privilegiu și voi ați avut și resursele și răbdarea și accesul să învățați lucrurile astea. La ce mai trebuie să dăm update din vechile practici sau înțelegerea veche de parenting? Ce vi se pare că ar mai face o mare diferență? Ce alte idei vi s-au părut puternice și credeți că în episodul introductiv al seriei noastre merită să fie numite? Eu am aflat un concept care mi s-a părut extrem de interesant și care poate stârni în multă lume un sentiment de respingere. Și anume, iubirea extravagantă. Ce înseamnă asta? Așa. Înseamnă că... Chiar de o neurocercetătoare. Da. Un copil are nevoie de ceea ce noi numim extravaganță în iubire. Ceea ce poate fi greșit înțeles răsfăț. Nu poți să iubești prea mult. Asta e o chestiune pe care dacă o analizăm fundamental, iubirea este despre ce tânjim toți. Da? Un copil are nevoie fundamentală de iubire și de o iubire necondiționată. Asta nu înseamnă 5 înghețate pe zi, nu înseamnă lucruri care sunt date ca exemple de răsfăț și de nocivitate. Nu vorbim de un spațiu sigur. Însă acest parenting care e blamat ca fiind prea blând, nu este prea blând. Este, dacă vrei, eu pun de multe ori egalitatea cu un sistem social cum e democrația. Nu e perfect, însă este cumva, cum spunea Churchill, cel mai puțin indezirabil. În sensul în care noi avem niște tipare autoritare foarte, foarte puternice, ca și mod de parenting. Și astea vin și pe un fond social, cum sunt miturile unității și ale vârstei de aur. Da? Ne întoarcem undeva la ce ne e nouă confortabil. Și ceea ce pentru părinții noștri și pentru noi este confortabil, este o formă autoritară de a crește copii, în care părintele este comandant, iar copilul trebuie să urmeze. Okay. Ori ceea ce într-o carte a unei autoare pe care am avut-o anul trecut, The Danish Way, Calea daneză, cred că e tradusă în română sau ceva de genul ăsta, Joel Alexander, povestește despre societatea daneză și modalitatea în care copiii sunt considerați extrem de competenți de la o vârstă fragedă și
diferența de autoritate aproape că nu există. Profesorul îi se adresează pe nume, părintele ia în serios copilul, nu există pedeapsă, lovirea unui copil nu că este interzisă prin lege cum este și la noi, este un stigmat pe care o familie îl va purta în societate în măsura în care se întâmplă așa ceva. Este o împuternicire, dacă vrei, un empowerment al familiei ca și construcție, cu un copil într-un centru, nu într-un centru, într-o armonie cu restul. Exact, și într-o zonă de echilibru. Da, e că acum ajung la ceva și vreau părerea amândurora pe subiectul ăsta. 2 teme am. Vreau să mă ajutați să înțeleg din ce studiați voi și din perspectiva asta actuală despre dezvoltare și fundamentată în teoria atașamentului, cum arată relația de putere totuși între părinte și copil. Și vă întreb despre asta pentru că ce n-aș vrea să ajungă la oameni din ce descrii este ideea asta de parentificare a copilului, să-i dai prea multă responsabilitate sau să te porți cu el ca și cum e prietenul tău, care știm că nu e ceva sănătos. Și 2, mi-aduc eu aminte, dar mi-aduc aminte vag că am citit-o acum mulți ani, în Țineți copii aproape al lui Gabor și Gordon, spuneau că totuși, capacitatea părintelui de a fi părinte, puterea lui de a fi părinte, ține totuși de o relație de dependență între părinte și copil. Și aș vrea să mă ajutați și să ne ajutați să înțelegem mai bine ideea asta. Deci, Gordon explică complexul ăsta în care copilul ori devine parentificat, ori și-a niște atribuții care teoretic ar trebui să fie ale părintului prin complexul alpha child. Copilul alfa. Când copilul se simte nesigur, el are nevoie de un lider. A-ți disciplina copilul înseamnă că îl faci discipolul tău. Ce are nevoie un discipol? Să fie inspirat. Iisus avea discipoli. Și nu prin frică, nu prin autoritate, ci prin a-l inspira. A fi conectat, a putea avea puterea de a arăta calea fără coerciție. Asta înseamnă să-ți disciplinezi copilul. Copilul va răspunde în baza relației, dacă ea este corect făcută, copilul te va urma. Cu, bineînțeles, challenge-urile de rigoare, care sunt sănătoase. Însă, a pune în responsabilitatea copilului, în momentul în care copilul nu se mai simte sigur în rolul tău de lider, simte nevoia că cineva trebuie să preia volanul. Și atunci devine alpha child. Copilul care simte că are nevoie să aibă grijă de părintele lui. Se poate întâmpla, sunt cazuri în care părintele devine bolnav, mama devine bolnavă, copilul simte nevoie, dacă nu este cealaltă figură disponibilă și de a lua locul de lider, copilul își preia acel rol. Și nu este benefic pentru copil, pentru că el are nevoie să fie condus. Tot în carte al lui Gordon spune că în momentul în care un copil nu mai are busola, care este părintele, se poate întoarce către anturaj. Da. Noi trebuie să rămânem constant busola copilului. Cum facem asta? Prin a menține relația dintre noi dar mai ales prin a menține copilul vulnerabil. Și atenție, ce înseamnă vulnerabil? Aici. Înseamnă că copilul nu trebuie să se protejeze de noi. Dacă noi folosim relația noastră ca o metodă de a controla copilul, fie că am puterea să îmi mențin dragostea, să-ți o iau atunci când ai nevoie de ea, printr-un silent treatment, sau prin pedepse, sau faptul că pot să-ți iau tableta atunci când vreau eu, sau când consider eu că nu mai trebuie să ai acces la ea, sau nu ești demn să ai acces la ea. Când voi folosi relația mea împotriva lui pentru a-l controla, copilul își ridică ziduri. Zidul de protecție, pentru că îl doare. Ceea ce faci îl doare. În momentul în care copilul se simte îndurerat de tine, își va ridica zidul de protecție, acel defense mechanism. De cele mai multe ori, cum Gordon explică în carte, inima începe să împietrească.
Dacă nu menținem acea inimă moale, soft, în care putem ajunge la el cu un mesaj, mai târziu, când sunt adolescenți și intră în anturaj, nu mai avem nicio metodă de influență, pentru că controlul nu-l vei mai avea la un moment dat. Astăzi are 2, 3, 5 ani, poți să-l controlezi. Să la un moment dat nu vei mai avea. Your best bet, singurul pariu pe care este relația dintre tine și copilul tău. Și e fundamental în noțiunea asta de a păstra, să fii răspunsul copilului tău, nu de a avea răspunsuri pentru copilul tău. Poți să descrii diferența? Dacă vrem să avem răspunsuri pentru copilul nostru, dăm lecții. Îl învăț constant. Dacă vrem să fim răspunsul pentru copilul nostru, de cele mai multe ori modelăm. Adică facem noi. Facem noi. Vrem să avem un copil care se poate regla emoțional și să managerească, în cel mai simplu mod, managerească o situație de criză, noi trebuie să facem primii. Noi trebuie să fim răspunsul copilului nostru. Dacă avem răspunsul că trebuie să inspir, să nu merg până la 10, dar eu nu fac. Deschid geamă și încep să înjur la stop, nu va fi calea de... Deci diferența e că atunci când ai răspunsurile, predai, intri în energia asta de teacher, când ești răspunsul, modelezi, adică tu practici ce vrei ca al tău copil să poată să facă. Exact. Că e autoreglare, că e felul în care vorbești, că e felul în care ți exprimi sau metabolizezi emoțiile. Ok. Somatizezi informația, da. Ok. Bun. Și în felul ăsta, păstrând inima deschisă, caldă, nu împietrită, păstrezi o relație de putere în relație cu copilul tău, deci rămâne activă puterea ta ca părinte, dar ideea centrală din ce înțeleg de la voi e că lucrul ăsta se întâmplă cultivând relația, nu cu pedepse sau recompense, care el spune în carte că sunt ultima redută, e ultimul lucru pe care să-l folosești și ăla oricum mai devreme sau mai târziu are efectul diametral opus. Exact. Cred că iarăși un aspect important este să rămâi și tu vulnerabil în fața copilului tău. Adică să-ți vadă, nu este absolut nimic greșit și nu-ți pierzi din autoritatea sănătoasă dacă îți ceri scuze atunci când ai greșit. Dacă vrei să spui acolo în camera 4, este în regulă să-ți ceri scuze copilului tău, să-ți ceri iertare, să-i spui că ai greșit. Este un fundament extrem de sănătos. Pentru că altfel plecăm de la o ipocrizie, că noi nu am greșit și el greșește mereu. Și evident, exact ce spunea Diana, mi se pare extrem de valoros, faptul că la o vârstă fragedă, acest control pe care îl exercităm ca părinți poate funcționa, că are 3, 4, 5, 6, 7 ani, însă foarte multe familii trec printr-un tumult groaznic pentru că pierd controlul asupra copiilor lor la un control sănătos, încă o dată, de discuție, de dialog. Exista un exemplu, cred, pe care l-a dat în conferința de anul trecut Dr. Șefali cu o persoană care venea la terapie la ea și i-a spus, nu știu ce să mă mai fac, fetița mea fumează, avea 13 sau 14 ani. Era din audience, pentru că am avut sesiune de Q&A și era o persoană care a întrebat acest lucru. Ok, da. Așa. Și ceea ce a spus, în niciun caz să nu iei țigările și să le arunci. Ideea este de a discuta sau să-l cerți. Ideea este să discuți, să înțelegi, să recapeți conexiunea. E adevărat că și aici este iarăși am avut în preajma noastră oameni care aveau părinți care fumau, dar erau pedepsiți pentru că ei fumau. Da, este o disonanță. Absolut. Nu poți să funcționezi. Și, din păcate, parenting-ul fiind despre tine, e foarte greu. Pentru că, cumva, știi, ca și antreprenorii, libertatea pe care o avem vine cu o responsabilitate uriașă. Pentru că dacă tu ești angajat și eu asimilez angajatul cu un parenting bazat strict pe niște reguli rigide, e simplu. Le-ai făcut,
în momentul în care ți asumi rolul de lider al copilului tău și să nu se înțeleagă greșit, nu-ți abandonezi copilul și îl responsabilizezi. Ce am spus legat de iubire extravagantă este de a-i oferi ce are nevoie, nu ceea ce își dorește într-un mod în care îl pune în pericol. Nu despre asta vorbim. Părintele rămâne lider, rămâne cel care stabilește limitele de spațiu sigur. Însă părintele are dreptul să greșească, are dreptul să se răzgândească, pentru că noi am avut chestiunea asta cu fetița noastră de 5 ani. Au fost momente în care am stabilit ceva de făcut. Din modul în care am crescut, au avut curajul și puterea, normalitatea ar trebui să fie, să ne spună, da, dar uite, ne-a explicat un punct de vedere diferit. Și am avut momente, știi ce, ai dreptate, am greșit. Facem diferit astăzi. Ce frumos! Pentru că a adus argumentele unui spațiu safe și unui spațiu în care avea nevoie de altceva decât eu livram. Iar abilitatea de a negocia e cu atât mai importantă decât abilitatea de a urmări sau impune. Controla. Sau, da. Apropo de negociere și de... Spune Șefali la un moment dat, Dr. Șefali, că trebuie să le dăm și lor win. Trebuie să-i lăsăm și pe ei să câștige unul. Pentru că dacă noi avem mult mai mult riscul de a cădea ca și societate într-un parenting, să punem limite de dragul limitelor. Și știu cum e mesajul ăsta. Nu-ți schimba limitele când ai spus e nu, chiar dacă tu ai un argument sau poate ai o idee, că la un moment dat ți se urcă în cap sau va prinde curajul data viitoare să mai testeze. E ok să testeze de fiecare dată. Eu pot să mențin limita și e ok cu testele de rigoare, pentru că scopul unei pune o limită și Vanessa Lapoan de anul trecut spunea acest lucru, nu este ca ei să le respecte. Adică să fie ok cu ele. Să le ia ușor. Okay. Mi-a spus mami, ok. That's not the point. Punctul este să existe un disconfort, dacă este o limită sau apropo de futility și sensul giratoriu de care vorbește Newfield în cartea lui, de reziliență, de a crește reziliența în... Intrăm într-o temă care mi se pare foarte interesantă, cu invitația pentru cei care ne privesc să vină la conferință, respectiv să urmărească și celelalte episoade din serie care vor fi cu Daniel Siegel, respectiv cu Gordon Neufeld, că e un univers întreg pe care încercăm să-l acoperim cât putem aici, dar nu. E important de știut, scuză-mă că te întrerup, că Gordon Neufeld va ține și un workshop de 3 ore. Perfect. În care... Că toți suntem aici. Deci, pentru cei care ne privesc, site-ul e parentedfest.ro, acolo găsiți, dragilor, și bilete, găsiți programul, găsiți inclusiv workshop-ul despre care vorbește Bogdan, merită urmărită pagina în general. Ați zis despre limite. Eu, ca viitor, Doamne ajută, părinte, este o temă la care super reflectez asta. Cum faci să pui limite într-o manieră sănătoasă, care nu e nici asta din registru, faci așa că așa zic eu te-am făcut, eu te omor, că stai sub acoperișul meu, faci cum îți zic eu, pe care unii din noi poate le-am auzit, dar totuși să existe, pentru că tu ești vietatea cu cortexul ăla prefrontal maturizat, care de principiu, Doamne ajută, ai mai mult discernământ decât copilul tău, sau cu tot ce a studiat, cu tot ce practicați ca și părinți de 2 copii de vârste diferite, cum puneți limite? Chiar am scris... prin obiceiul meu de a posta în online destul de multe gânduri, am stârnit de-a lungul timpului niște debate-uri. Unele mai plăcute, altele mai puțin plăcute pentru unii. Sunt adepta debate-ului și am și scris un blog vis-a-vis de limite, dar pentru mine, m-a întrebat cineva cum pun aceste limite. Pentru mine este esențială o întrebare. Pentru cine pun limita aceea? Pentru confortul meu ca și părinte sau pentru siguranța copilului meu? Pentru că dacă pun o limită pentru confortul meu ca părinte, am o problemă. Nu iau în ecuație copilul. Confortul meu ca părinte poate fi destul de limitat contextual. Fie că e o zi proastă, fie că e sunt într-un context
clasicul sunt la restaurant, copilul urlă. Da. Dar dacă vorbim, pentru că noi trăim și într-o societate care nu este pregătită să primească copilul într-o totul așa cum e el. Dar hai să simulăm pe ambele. Hai să zicem prima dată varianta mai ușoară și sănătoasă, sau, mă rog, mai dezirabilă, în care eu pun limita asta pentru siguranța copilului. Cum o fac? M-am întrebat, m-am prins că o fac pentru tine, cum o fac? Vanessa spune, don't be an asshole. O fac fără patos. În primul rând, dacă e o limită de siguranță, înseamnă că pe mine, în primul rând, sunt sigură pe ea, pe acea limită, și orice testare urmează, că de fapt care e problema cu limita? De cele mai multe ori este testul pe care copilul să-l fac. Dacă nu sunt sigură pe acea limită, în mine creează un disconfort. Și atunci devine disconfortant pentru mine și vreau să cut it short, spun că așa am zis eu și așa facem. În momentul în care sunt sigură pe siguranța limitei și a copilului, n-am nicio problemă până în pânzele albe, la un moment dat, chiar și obosit fiind, să susțin continuarea acea limită. Unde prin a o susține vorbim despre a îi repeta de ce există, a nu ceda în fața protestelor care vor apărea. Și a accepta protestele. Și a accepta protestele. Și a genera o frustrare care, așa cum spune Gordon Newfield, ar fi benefic să se transformă în tristețe și în lacrimi. Hai că aici e foarte mișto. Lacrimi de tristețe înseamnă nu pentru că mami a țipat la mine, ci pentru că eu nu am acces, spre exemplu, la tabletă sau la înghețată sau la a traversa strada într-un mod periculos sau depinde de la caz la caz. Și în momentul ăla e firesc ca eu, ca și copil, să simt frustrare, să protestez, însă pasul următor este ceea ce Gordon spune și repetă obsesiv, eu am avut o problemă reală, îți mărturisesc, să înțeleg acest concept la început. Futility. A fost foarte greu și asta a fost una dintre marile teme de dezbatere în familia noastră referitor la futility, în special la primul copil. Și futility-ul, dacă se transformă în acceptarea situației și a lacrimilor, atenție, lacrimi, cum spuneam, de tristețe și pe care să le aibă copilul în brațele tale. Copilul nu este niciodată, pe cât posibil, dar asta este niciodată, lăsat să plângă singur. Ideea asta de a trimite copilul în camera lui sau tu de a pleca ca o formă evoluată pe care noi o aveam de a, nu știu, fi pedepsiți în alte feluri, nu stă în picioare dacă vrei să-ți păstrezi relația. Adică e ok copilul tău să protesteze, e ok să plângă, ideea este să aibă unde să plângă. Noi avem multe experiențe pe care eu aici îi mulțumesc Dianei că am învățat foarte multe de la ea pe zona asta, în care fetița noastră a protestat, a plâns și după 3 minute de proteste vehemente s-a topit în brațele mamei. Iar după aceea este un alt om. Lacrimile sunt esențiale în gestionarea frustrării și a tristeții, pentru că viața îi le va oferi cu prisosință, din păcate. E modul în care informații se registrează în creier. Gordon Newfield spune, deci reziliența are la bază această frustrare, ca și sentiment, ca și emoție. Frustrarea are 2 outleturi. Agresivitatea, dacă nu este înregistrată informația, tristețea dacă este înregistrată informația. Pentru că agresivitatea este un impuls pe care îl ai când încă mai crezi că poți face ceva în legătură cu acel lucru, să se schimbe. Tristețea este înregistrarea informației că nu mai am ce să fac și atunci trebuie să dau o emoție afară care s-a adunat și cum pot să o dau cel mai sănătos? Prin a plânge. Când am citit Țineți copiii aproape și am auzit ideea asta cu futility-ul, a avut foarte mult sens pentru mine, am cuplat tare cu ea. Eu cum am înțeles că se întâmplă și ce am înțeles și de la voi e așa. Părintele pune o limită
preferabil pentru că limita e despre siguranța copilului, nu despre confortul sau capriciul părintelui, dar vreau să vorbim un pic și despre aia mai încolo, că oameni suntem, poate vrem și noi să dormim sau... Dar hai să mergem pe varianta asta. Am pus limita. Când am pus limita, ți-am îngrădit în vreun fel libertatea sau dorința, apare frustrarea, care e o emoție firească care poate să aibă după aia două outlet-uri, două căi de manifestare. Agresivitatea, furia, e când încă simți că poți să faci ceva și că dacă urlu, țip, trântesc, bușesc, poate limita asta dispare. Și dacă eu, părinte, am suficient cortex activ și răbdare cât să reușesc să nu mă mișc, să rămân într-un spațiu de căldură, de blândețe, de conectare cu tine, dar de fermitate în ceea ce privește limita, frustrarea aia se traduce în tristețe, care e emoția cu care noi ne metabolizăm pierderile. Copilul a pierdut ceva și a ajuns în spațiu în care simte că indiferent cât dau cu fundul de pământ, indiferent cât țip, indiferent ce fac, nu obțin ce vreau. Și tot din spațiul ăsta de iubire, de acceptare, de atașament, poți să plângi cât ai tu nevoie la mine în brațe și eu te iubesc în continuare, dar nu o să te mai joci astăzi afară. Poți să plângi cât ai nevoie, te iubesc, mâine e o zi nouă, putem să ne jucăm. Aici asta... cu joaca nu e cel mai bun exemplu, dar... Sau, mă rog, cu altceva. E 12 noaptea și ești afară. 12 noaptea, da, că la mine, de exemplu, ăsta, stăteam de la 9 dimineața la 9 seara afară și când vreau să mă bage în casă, nu vroiam, nu pentru că nu m-aș fi jucat 12 ore sau câte ore fuseseră. Știți cu ce mi se leagă mie în cap asta acum și așa, ce completare asta e din altă zonă, altă știință? Eu am făcut o formare cu un britanic pe care îl cheamă John Parr, el a format toți trainerii PCM din România. PCM este o metodologie despre comunicare și el are o lucrare de doctorat, John, care se numește The Feeling Wheel, roata emoțiilor, și acolo zice o chestie foarte mișto, și anume că bucuria și cu furia sunt emoții care să trăiesc mereu în prezent. Și starea de bine, bucuria, vitalitatea e ceva ce simți când ești ancorat în prezent, dar și furia când apare e legat de o încălcare a limitelor, granițelor tale aici și acum. Da. Și atunci, la mine cum cuplează asta e că copilul dacă simte frustrare / furie e despre ce se întâmplă aici și acum. Protestez, țip, habar n-am, fac cum fac. În momentul în care părintele reușește să țină limita, dar subliniez încă o dată, cu blândețe, căldură și cu atașamentul și la prezență. Vedere, cu prezență și cu claritatea faptului că eu te iubesc și sunt aici pentru tine, dar faptul că te iubesc nu înseamnă că o să mănânci a 5-a înghețată. Corect. El pierde ceva, copilul, apare pierderea și în lucrarea de doctorat a lui John el spune că emoția, mă rog, și nu doar el, dar acolo am auzit ideea că emoția care noi ne metabolizăm pierderile este în mod universal tristețe, ca în Inside Out, așa, în desenul animat. Pierderea mea acum e în trecut, nu o să mănânc înghețata asta, nu o să mai stau o oră în plus afară și acolo am nevoie să simt tristețe, nu furie, deci să fac tranziția din furie în tristețe, acest futility, inutilitatea, indiferent ce faci, indiferent cât țipi, m-am prins că nu o să obțin, deci am pierdut. Apare tristețea ca emoție, unde-s lacrimile de tristețe, nu de frustrare, real ceva. Și acolo, dacă și-o leg cu încă o chestie, o discuție pe care am avut-o cu Adela Moldovan, care a scris cartea asta Față în față cu furia, în care povestea că copiii care n-au fost conținuți când trăiau tristețe pentru pierdere, rămân blocați în furie. Și atunci ideea, legând toate aspectele astea de la Gordon Neufeld, la John Parr, la Adela Moldovan, ar fi că dacă poți să pui limite și să-ți ajuți copilul să ia contact cu neputința, cu futility-ul, să facă tranziția în tristețe și tu să-l conții în momentul ăla, ăștia sunt copiii care reușesc să integreze limitele, care dezvoltă reziliența foarte utilă în viața adultă. Bă, mai și pierzi câteodată, asta e, oricât te-ai izbate, oricât te-ai strădui, mai și pierzi. În schimb, dacă avem un copil veșnic furios care face foarte urât la orice limită, ăia sunt probabil copiii care n-au fost conținuți, n-au reușit să ia contactul cu futility-ul, fie că părintele a retras limita. Dacă copilul a făcut suficient de urât, fie că n-a fost conținut
a Exact, plâns cum singur, s-a rupt s-a relația simțit de atașament dejetat. și ăsta e un indicator nu că trebuie să bag mai multă Mai forță, mai multă autoritate, ci mai multă blândețe și căldură. Exact. Are sens. Are sens. Exact, Povestea asta? iar eu vreau să fac fix o mică parantelă. Mai e o autoare faină la anul acesta, Maggie Dent, care vorbește despre fetițe și băieței. Are 2 cărți, Mame pentru băieții noștri și Mame pentru fetele noastre. Ok. Și vorbește de distincție, apropo de procesul ăsta, că mulți bărbați rămân în furie pentru că băieții nu sunt lăsați să plângă. Mult mai des fetițele pot plânge, deși ești urățică când plângi, o auzim destul de des sau nu e frumos să plâng, din păcate încă, însă băieții sunt mult mai prinși în sistemul de furie și agresivitate pentru acest motiv. Când, de fapt, ei, neurologic vorbind, au o nevoie mai mare de suport emoțional. Da. Nu știam. Da. Mai mare. Mai mare. De ce? Pentru că au un pic o dezvoltare diferită față de fetițe din punct de vedere emoțional, dacă vrei. Asta e din ce studiați cu Gordon, e back by science. Sau da, vreunul din cei cu care studiați. Maggie Dent are la bază studiile totale lui Siegel, mi se pare, și mai e unul, dar o să revin cu data. Ea e mamă de 4 băieți și psihoterapeut. Și practician. Deci. Da. Okay. Așa, și diferit cum. Deci zici că dezvoltarea băieților e un pic diferită, emoțională. Exact, pentru că băieții sunt cumva, apropo de ce spuneam, că băiețelul meu se vede de acum că preferă outletul acesta vestibular input. Apropo de mișcare. De mișcare. Pentru el descărcarea e mult mai fizică. La fetițe e de multe ori, nu vorbim ca un absolut dat, însă e și natura asta, nurture versus nature, în care fetițele se joacă mult mai des cu păpușile, au roleplay mult mai mult și atunci pot exersa scenarii de emoții și metode de reglare a emoțiilor prin joacă. Și știm că joaca este un element în care, apropo, Siegel spunea că dacă e făcut ca o lecție, trebuie repetată de 400 de ori, însă dacă e făcută prin joacă, de 20 de ori. Aha. Și e mult mai ușor de înregistrată zona asta emoțională prin simpla natură de expunere a fetiților versus băieților și prin modul în care ei se vin programați de energy output. Ok. Deci, bine, asta e cumva concretizată, cred că toți ne amintim din copilăria sau pubertate. Știi, de obicei, fetele din liceu se uitau mai degrabă la băieți mai mari pentru că băieții la nivelul maturizarea lor e un pic urmă, mai exact. Absolut. Și ea pornește de aici, știi? Pornește de la bază. Nu pornește deci doar. Suntem în aceeași clasă sau avem aproximativ aceeași vârstă și dar emoțional suntem diferiți. Da. Sau băiețelul poate să fie mai dezvoltat fizic, mai mare fizic, dar psihoemoțional e un pic în urmă și din perspectiva asta e nevoie de mai mult sprijin. Pentru că fetițele au acces la mamă și la trăirile recurente de zi cu zi, în timp ce tatăl, de-a lungul generațiilor, a fost mai puțin prezent decât mama. Și atunci mai puțin expus băiețelul, de altfel la ea trăit. Adică cumva există și un context cultural. 2 chestii vreau să vă mai întreb și neapărat aș vrea să mai facem niște conversații din astea, că e mult de vorbit și încă o dată o să invit oamenii și la final să acceseze site-ul. Luați-vă bilet, guys, că merită genul ăsta de conversații. Cele 2 gânduri pe care le am sunt așa. Una e ceva ce ziceați voi mai devreme și m-a pus un pic pe gânduri că e parțial diferit de ce știu eu, și anume asta cu mai multe figuri de atașament. Eu știu așa, că memoria noastră implicită e activă din ultimul trimestru de sarcină, deci relația copilului cu mama precede nașterea, de asta mama este de departe cel mai bun îngrijitor, figura centrală de atașament, dacă e disponibilă, fizic, emoțional și așa mai departe. Acum,
Voi ziceați mai devreme în episod că dacă sunt mai multe figuri de atașament, tata, bunica, bona, dacă există opțiunea asta și un om fain, că e mai bine pentru copil. Și aici vreau să mă ajutați să înțeleg. Deci mama e în continuare Nu ca un surogat. number one. Da. Dar dacă mama devine indisponibilă din vari motive, ori trebuie să se întoarcă la serviciu, că poate, iată, e o situație în care e o mamă singură, da? Fără partener sau ceva de felul ăsta, e bine dacă există alte figuri de atașament prezente încă din primele zile de viață ale copilului și cu consecvență în viața copilului, ca desprinderea de figura centrală, care tot e nasoală. Da. Corect până aici? Adică nu e ceva ce nu s-a schimbat. Nu. Ok. Dar e bine să fie un grup extins de figuri de atașament, că e și tata, că e bunica, că e bunicul, că e bona, că e... O să mai spun ceva care poate fi destul de edgy. Gordon Neufeld la un moment dat vorbește și despre cuplurile gay care adoptă un copil. Și vis-a-vis de dezvoltarea lor neurobiologică. A copiilor din cuplurile gay. Și a taților. Și a taților, ok. Cum se schimbă structura, dacă vrei, a creierului și devine mult mai feminină, adică unul din parteneri, creierul resembles mai mult, dacă vrei, un creier de caregiver matern și unul de caregiver patern. Ok. Fără ca acești doi parteneri să fie avut înclinațiile astea înainte de a avea copilul. Da. Ce interesant. Deci au studiat înainte. Exact. Remeneuri. Și după cât timp? Dacă știi? Cred că 2 ani. După 2 ani. După 2 ani. Și se polarizează un pic, înțeleg... Da, dar cu toate astea condiționat de prezență. Okay. Adică dacă tu ești tată și nu ești prezent, indiferent că ești într-un cuplu normal sau într-un cuplu normal, într-un cuplu heterosexual sau tipic, creierul poate funcționa la fel. Pentru că dacă în funcție de prezența ta se modifică anumite lucruri și în creierul tău. Uite, revenind la ce spuneai de atașament, ideea pe care am interpretat-o eu și am învățat-o eu de la Neufeld este următoarea. Copilul nu se va duce în a doua relație de atașament sigur decât după ce și-a securizat-o pe prima. Cu alte cuvinte, după ce a accesat mama sau poate mama oricare ca primă și-a securizat relația, atunci are curajul să se ducă mai departe. Atât timp cât nu și-a securizat acea relație, nu va avea relații mai concomitente cu persoane care aparent îndeplinesc această figură de atașament. Și uite, la noi, pandemia ne-a ajutat foarte mult pe noi, pot să spun asta. Da, asta e realitatea. Am fost foarte prezent și viața mea s-a schimbat fundamental, prioritizând și înțelegând că viața cumva e limitată și la un moment dat trebuie să alegi. N-ai cum să le faci pe toate. Ori super multă muncă, ori prezență în relație. Evident, asta ne însemnând că neglijezi componenta ta de carieră sau de altceva. Dar, fiind foarte prezent, acum când fiica noastră începe să desprindă, ideea asta ar fi ca ea să înceapă pașii de desprindere. Okay. Să plece de la copii. Da, era o perioadă în care dacă eu rămâneam acasă, avea un protest. Voia cu mama. În momentul ăsta, dacă eu rămân acasă și mama îi zice, pentru că eu sunt acolo. Dacă amândoi suntem plecați și trebuie să stea într-un mediu cu altcineva decât cu noi, e încă acceptă, începe să desprindă, dar e mai greu. Ce vreau să spun este că are două relații sigure și știe că se poate baza, dacă nu e mama, pe tată. Și ăsta e un ideal. Știi, apropo, tribal, noi aveam multe figuri de atașament. Erau femeile din sat care... The village. Absolut. Da? Acum noi nu mai avem village-ul ăsta, că trăim în blocuri și asta e situația. Da. Okay. Și familia extinsă. Da, familia extinsă are treaba ei, fiecare e diferit în momentul de față. Am păstrat la final ce e cel mai provocator și anume, nu știu dacă scrie în documentare, dar vreau să vă întreb asta așa ascultându-vă. Voi
cum faceți să aveți energie să fiți părinți prezenți și cea mai bună versiune a voastră care știe toate lucrurile astea? Și vă pun întrebarea asta pentru că și în ce privește aplicarea cunoștințelor ăstora în chestii care nu țin neapărat de parenting. Eu mă uit și la mine. Eu știu multe concepte, teorii, modele, cărți, nu știu ce. Provocarea mea cea mai mare e că n-am energie. Rămân de multe ori fără energie să le mai pun în practică pentru că nu sunt încă obicei. Cred că în rândul părinților asta e ceva încă și mai provocator. Cred că sunt foarte mulți părinți care înțeleg că nu e bine să ridici tonul, că e bine să fii prezent, că e bine să fii cald și blând, să eu te iubesc indiferent cum te porți și așa mai departe, dar nu au fizic energia, resursele psihice, emoționale. La voi cum e? Și pentru publicul ăsta, care s-ar putea să fie diferit de voi, ce recomandări ați avea ca să nu plecăm de aici frustrați că ia uite câte lucruri să cunosc și cât de puțin reușim să le punem în practică? O să încep eu și o să... Când am devenit și mi-am asumat rolul de mamă mai conștient decât prin simpla naștere a copilului și a avea un copil, am realizat că celelalte roluri care mie îmi mâncau foarte multă energie și dedicare și puteau să fie diminuate. Sunt roluri, pentru mine, și asta vorbesc personal, rolul de soție, rolul de fiică, rolul de soră, rolul de prietenă. Mi le pot prioritiza în funcție de ce îmi face mie bine. De unde mă încarc? Nu să mă descarc. Dacă mă duc într-o prezență socială de prieteni pentru a menține niște relații, dar unde trebuie să mă duc să dau mai mult din mine, s-ar putea să nu fie cea mai bună investiție în acel moment. La fel și în celelalte relații. Vine la pachet intrarea în rolul de părinte cu o schimbare a dinamicii de, să-i spun, mariaj, de parteneriat, soție sau parteneri. Și ăsta trebuie înțeles. Pentru că de multe ori societatea ne stoarce de energie pentru a rămâne cu toate rolurile identice. Fii femeia care erai înainte, fii soția care erai înainte, fii sora, whatever. Iar eu am încercat să îndeplinesc toate acele roluri. Și la un moment dat am zis stop. Noroc și cu pandemia, pentru că nu mai puteam să îndeplinesc chiar foarte multe roluri fiind de la distanță. Dar încercam chiar și remote. Și la un moment dat am zis acum, pentru mine, personal, de aici îmi iau energia. Uite, rolul ăsta și ăsta. Știu că copilul meu nu trebuie să fie cel care plătește prețul unei societăți incorect construite până la acest moment. Corect. Poate unui parteneriat sau unei lipse de village, așa cum spuneam, pentru că au o dezorganizare din punct de vedere al societății și vieții care să sprijine, ar trebui să sprijine părinții, dar în ziua de astăzi știm că mai multă presiune. Iar pentru mine personal asta a fost unul dintre cele mai bune intenții sau activități pe care le-am făcut. Să-mi aleg de unde mi-au energia și unde o duc. Am mai înțeles în același timp că, uite, după ce mi-am terminat certificarea de specialist, sleep specialist, 2 ani de zile, cred că 2 ani de zile mi-a luat, că vreau să lansez în social media zona asta, până am făcut prima postare. Nu aveam energie. Deși știam că pot, că am informația, că vreau să o fac, am așteptat până la momentul potrivit. E un mesaj pe care vreau să-l dau părinților și anume, în special mamelor, dar părinților în general, este că e ok să lași alte lucruri în spatele tău pentru moment, că știm
copiii vor crește. Mai e și discursul ăla că, ok, dar ce te faci? Copilul o să crească și tu o să rămâi... Nu, tu te reinventezi cu fiecare etapă în care copilul tău crește și se desprinde și tu îți găsești un alt rol. Știu părinții acum care au copii de 17, 18, 19 ani și se reinventează ca și cuplu. Nu poți să rămâi la același. Iar dacă sugestia mea asta ar fi, să poată să se organizeze cât pot ei de bine, dar și să lase, să-și găsească resursa de energie și să-și prioritizeze acolo unde își direcționează energia. Deci claritatea asta pe rol, recalibrarea așteptărilor într-un fel. Era o idee, doar o împărtășesc să se leagă de ce spui și vin la Bogdan imediat. Era o idee, mai știu, tot într-o formă de terapie am auzit-o, că și depresia postpartum de multe ori vine în momentul în care mama, da, mă rog, se poate aplica ambilor parteneri, dar cu precădere, mama n-a reușit să facă pace cu toate identitățile care mor. Și că, practic, depresia vine de multe ori ca un mijloc care te obligă să intri în vizuină și să lași toate aceste piei, roluri, identități să ducă, pentru că ele nu vor mai fi niciodată cum au fost înainte de a fi părinte. Și mi se pare foarte înțelept asta. Nu știu dacă oamenii care fac pace cu pierderea identităților înainte nu trăiesc depresia, dar în toate cazurile, deci ideea asta de a bugeta energie cu așteptările calibrate la noua identitate, nou context, nou rol, cu răbdare și cu compasiune față de noi versus biciuirea că nu pot să mă duc și la sală, nu pot să fiu și soția care eram înainte, nu sunt și profesionistul care rupea... Carieristul. Tati? Cred că ce a zis Diana pot să spun într-o altă formă, prioritizarea. Cumva apropo de futility, e o formă de pierdere, dar de data asta, ca și cealaltă de altfel, sănătoasă. Pentru că trebuie să conștientizăm că sunt momente în viață în care ne alocăm energia în altă parte. E adevărat, sunt oameni care pot spune, uite, da, dar tot trebuie să mă duc la serviciu. Sigur că da, însă dacă suntem corecți, știm prea bine că mare parte din lipsa asta de energie vine tocmai din încercarea de a face lucrurile pe care le făceai înainte. Noi am avut o sesiune de terapie cu cineva de la Oxford și ne spunea, dacă așteptările tale să te duci la restaurant și poate stăteai 2 ore, aveai și desert, aveai și șampanie, aveai să fie cu un copil mic la fel, înseamnă că e o problemă la tine pe care trebuie să ți-o recalibrezi. Nu te poate ajuta nimeni cu asta. Adică nu e esențial pentru supraviețuire că n-ai job. E o chestiune de unde îți plasezi energia, pentru că dacă știi că noaptea de la 3 la 5 nu dormi, că cel mic are probleme, cumva statul mai târziu la un film iarăși e o chestie. Ele revin, suntem dovada vie, adică cumva chestiunile astea nu sunt permanente. La un moment dat, la primul copil, am avut senzația că nu se va termina niciodată, știi? Adică că nu vom mai dormi niciodată. Da. Și încă o chestiune care mi s-a părut esențială și aici mă adresez în special unei societăți, din păcate, patriarhale la noi, este rolul pe care tatăl sau bărbatul are extrem de important în noua dinamică a familiei. Părintele Necula, care e un prieten de-al nostru, ne spunea că de la un punct încolo poate considera că tatăl are un rol cel puțin egal cu mama. De ce? Cel puțin egal. Pentru că pe lângă aportul în casă, în familie, rolul lui este să susțină, să conțină mama și nevoile și emoțiile ei, pentru că hormonal, apropo de energie, alăptat, tot ce se întâmplă în primele luni, în primii ani, nu-i mai dă spațiu să poată oferi și atunci rolul nostru e esențial. Și e esențial să și schimbăm scutece, să și îl ținem în brațe, să și dormim, pentru că, iarăși, într-o experiență personală, îți aduce niște satisfacții absolut fantastice. Cine mă cunoaște pe mine anterior devenirii ca tată este absolut surprins. În sensul, nu, cum? Cine ești? Da. Și urez asta tuturor părinților, să-și lase inima și sufletul deschise pentru să descoperi un nou rol, știi? Mai e o chestie cu care ai de luptat ca părinte. Eu acum, evident că orice aș spune unei persoane care nu e părinte, s-ar putea să lovească de un zid și e firesc să fie așa. Însă
activitatea asta de cercetare, de a citi, de a te informa, este extraordinară și anterior devenirii ca părinte, pentru că îți setezi altfel așteptările. Noi trăim într-o societate în care ipocrizia și cutumele fac să nu ai acces la o realitate, adică nu ți este permis să ieși din niște norme. Și atunci chestiunea asta poate veni ca un bagaj suplimentar când devii părinte, știi? Este ca, nu știu, un dat. Iei o societate cum este, iei că bărbatul are un rol, femeia are un rol, copilul după aia trebuie să ducă la creșă, grădiniță și mai... Nu e chiar așa. Și copiii, cum spuneai tu, sunt copii care nu sunt făcuți să stea în anumite spații. Dacă mă întreb pe mine, creșterea n-ar trebui să existe deloc. Și ele n-au existat o bună perioadă de timp. Grădinițele de asemenea. Există oricum... Motivul întemeierii lor este grija pentru ca părintele să ducă să producă. productiv. Exact. Da. Ceea ce, evident că este util, dar pe de cealaltă parte copilul are de suferit. Și aici e o opțiune până la urmă, știi, ca părinte, dacă ai informații, noi asta vrem. Parented Fest și ce înseamnă el, vrea să reprezinte o bază de idei, de dezbateri, în care oferim oamenilor informații și și-au deciziile, că nu e la impuse. Adică, dar important este să citești, să te informezi. Nu să citești, poate n-ai timp să citești o carte în ziua, stai pe social media sau faci alte lucruri, că din păcate suntem tributari unei astfel de practici, dar la o conferință de câteva ore poți să-ți iei niște chestiuni mici în care, dacă funcționează pentru tine, le aplici, dacă nu, te întorci la... mai spune ceva, basics. și anume că el nu dă pași. El nu dă prescripții ce trebuie să faci. El dă informații. Și atunci, informația aia poate fi adaptată, în primul rând, copilului, pentru că temperamentul este născut. Sunt copii născuți cu o sensibilitate mai mare la durere, adică diverse sensibilități sau... Și atunci temperamentul este născut, personalitatea este dobândită. În funcție de temperament poți să-ți creezi, ajustezi modul de parenting asta și în contextul a doi copii din aceeași familie. Și informația este cea care pe tine te empower, îți dă acea putere să faci acest lucru. Pentru că același discurs la doi copii diferiți s-ar putea să ai rată de exact diferite. Da. Și eu asta mi-am dorit de la Parented Fest, să fie informația de care eu aș fi avut nevoie atunci când am devenit părinte. N-am avut norocul tău să citesc înainte. Știu că eram în 5 luni însărcinată când am început să citesc prima carte de parenting și nu a fost cea potrivită. Da. Asta pe care o primiți arăți. Dar, da. Și aici o discuție întreagă și finalizez cu partea teoretică a cum îți alegi sursele. Pentru că, uite, vorbeam de Watson care a venit în 1928 pe un fond economic precar cu o teorie în care copiii au fost abandonați. Însă în aceeași perioadă a apărut o carte a lui Julian Benda, Trădarea cărturarilor se cheamă, nu știu dacă ți este familiară, ți-o recomand, în care critică foarte mult persoane de autoritate intelectuală care urmează o ideologie, acolo el critica politică sau de altă natură, pentru un interes practic. Trebuie totuși să avem discernământul de a citi și de a verifica niște surse pentru ceea ce transcede imediatului. Pentru că o societate de acum în care trăim în felul ăsta are niște nevoi. Copilul nostru ne va supraviețui. Noi ne educăm copiii sau încercăm să retransmitem niște informații crezând că baza este ceea ce trăim noi. Ori nu e așa. Și atunci accesul la informații și filtrul ăsta mi se pare esențial. Și eu vă mulțumesc și pentru ce am povestit în acest studio împreună. Dar și pentru ce faceți. Eu nu recomand des lucruri, dar la Parented Fest vă super încurajez să mergeți. Site-ul e parentedfest.ro. Evenimentul anul ăsta e în 4 și 5 octombrie, deci de când publicăm mai aveți niște timp. Mi-am dorit și seria și parteneriatul și mulțumesc din nou și Lidl care ne sprijină în a face asta, pentru că eu cred foarte tare ca și voi că e nevoie să ajungă informație fundamentată științific la părinți,
trăim cu privilegiu că ea există. Doamne ajută, există și specialiști care poate să vorbească pe limba omului de rând despre lucrurile astea. Și cu acest gând vă mulțumesc pentru primul episod din serie. Sper că ați rămas cu noi până la final și dacă vi se pare util, poate trimiteți episodul ăsta cuiva care credeți că ar avea nevoie de el, apropo de a împărtăși iubirea. Poate invitați pe cineva să vină și la conferință și în felul ăsta poate punem împreună un număr la niște copilării mai fericite. Acesta este un material gratuit prin care echipa Mind Architect contribuie la dezvoltarea personală și la cunoașterea de sine fundamentate în știință. Dacă vrei să aprofundezi subiectul pe care tocmai l-ai ascultat, devină și tu membru Mind Architect Premium, unde ai acces la peste 130 de materiale audio-video, rezumate infografice și recomandări de resurse. În plus, și poate cel mai important, întâlnirile MA Live, unde poți intra în direct cu echipa noastră pe teme care te interesează. Și acces la grupul de Facebook privat, unde ținem aproape de comunitatea abonaților. Iar dacă vrei să înveți în ritmul tău, te așteptăm pe mindarchitect.ro în secțiunea Online Academy, unde te așteaptă cursuri certificate, cu informație clar organizată, cu suport vizual excelent, teste și studii de caz. Poți asculta în continuare gratuit episoadele de podcast Mind Architect pe rețelele de podcasting precum Spotify, Apple Podcasts, YouTube și pe mindarchitect.ro. Iar dacă ți-a plăcut acest episod și crezi că i-ar face viața mai bună cuiva cunoscut, ne-am bucurat tare să ne ajuți cu un share. Conținutul Mind Architect nu este destinat și nici nu trebuie interpretat ca fiind utilizabil pentru a diagnostica, trata, atenua, vindeca, preveni sau un alt mod a fi utilizat pentru orice boală sau condiție medicală. Nu reprezintă substitut pentru consultație psihologică sau pentru muncă terapeutică.